You know what? I'm not leaving. Oh, da, bum, suntem live în seara de cripto, episodul 24 din sezonul 9, magie, vrăjitorie, gălăgie pe chat, suntem live, discutăm despre toate subiectele posibile și imposibile, hot și nehot, și în Olanda e destul de cald, nu știu cum e în România, dar am auzit că trebuie să facem cumva, să stingem becul, pentru că ați văzut, suntem în plină criză energetică. Despre ce vom discuta în acest live? Desigur vom discuta despre criza energetică din România, doar ce este un subiect foarte aprins, foarte hot în ceea ce privește România, viitorul României și viitorul electricității din România, dar vom discuta ce se mai întâmplă în piețele financiare. Avem un nou maxim istoric pentru bursa americană, undeva la 7700 și ceva de puncte. Incredibil, dar adevărat. Targetul meu pentru bursă, știți foarte bine, era undeva spre 7700 la finalul lunii iulie. Bine, am intrat în august, suntem pe 5 astăzi și ce să vezi, deja bursa a făcut un nou maxim istoric. Pe de altă parte, criptomonedele, Bitcoin și cu ETH se tranzacționează precum metalele din trecut sau precum acțiunile din trecut, adică o volatilitate foarte, foarte scăzută.
Ce vedem? Vedem Bitcoin la același preț ca data trecută și ETH cam tot pe acolo, undeva spre $1.900 ETH și Bitcoin undeva pe la 64.500, adică niciun fel de schimbare după ce am văzut decizia de la FOMC și asta este important, vom discuta și despre ea. Sunt două chestii importante care vor mișca puternic piețele financiare, după cum vedeți și din titlu, nu este un clickbait, ci e ceva care cred că se va întâmpla. Pentru zona de cripto va fi Clarity Act-ul, iar pentru zona de acțiuni, dar și pentru zona de criptomonede va fi Jackson Hole-ul, adică ce va zice Kevin Warsh la Jackson Hole pe 28 august, puneți-vă în calendar. Luna asta nu avem FOMC, după cum ați văzut și la început în prezentarea pe care v-am făcut-o din intro, sper că vă place, așa o să avem de la fiecare live de data de fiecare dată când îl avem, o să avem o prezentare de genul ăsta ca și să știți despre ce se întâmplă în acest live și cum activează piețele financiare. Da? Deci astea două chestii vor muta puternic piețele. Clarity Act-ul, care mai sunt 2 zile, mâine și poimâine, dacă nu trece până poimâine, e papa, la revedere, până în septembrie-octombrie cel puțin. Și, desigur, Jackson Hole-ul și o să vă povestesc ce cred că se va întâmpla, deoarece probabilitățile sunt 58% sau mai mult de 50% ultima oară când m-am uitat eu, ca dobânda de referință să urce. Și am o teorie în ceea ce înseamnă acel Jackson Hole și dacă dobânda va urca sau nu și care va fi impactul în piețe. Acum, de ce urcă piețele bursiere? Vorbeam și cu Andrei Brătucu, dacă v-ați uitat la live-ul lui de luni, vorbeam despre faptul că Japonia din nou are probleme. Ați văzut yenul la cel mai scăzut nivel față de dolar de o lungă perioadă de timp, de foarte mulți ani de zile. Și asta duce la împrumuturi ieftine în ieni și, desigur, apoi acei oameni, investitori, instituții financiare nu vor ține banii respectivi în ieni pentru că, ați văzut și voi, se devalorizează de la o zi la alta și vor băga fie în obligațiuni guvernamentale americane, fie în equities, fie în cripto. După cum ați observat, au băgat foarte mult în equities, deoarece bursa din nou a făcut all-time high și asta a fost destul de pozitiv, fix asta vorbeam. Încă era destul de pozitiv, deoarece este un reverse scary trade, adică e un, știți, scary trade-ul ăla când urcă de fiecare dată yenul și dobânzile în Japonia, ce nu s-a întâmplat. Avem carry trade-ul cum am avut în 2024 și atunci e un invers. Da? Atunci piețele financiare corectează deoarece ăia scot bani, japonezii scot bani din equities. Acum, fiind o cădere foarte mare pe yen, ați observat că și bursa americană a reacționat foarte bine, nu? Cum te-ai aștepta să reacționeze având în vedere problemele din Japonia. Clar că a intervenit și guvernul SUA, a avut o intervenție și te-ai gândit de ce intervine guvernul Statelor Unite, având în vedere că e în favoarea lor. E în favoarea lor pe termen scurt, dar dacă tot lasă yenul să se devalorizeze, atunci ar putea să fie o bulă și mai mare în economie și să afecteze și Statele Unite. De ce? Păi tot carry trade-ul, dacă ăia, să zicem, nebunii ăia din Japonia sau toți investitorii, că toți pot investi în yen, da? Mai mari, nu doar japonezii, investesc, iau aceste împrumuturi versus yen destul de ieftine și apoi investesc de nebuni în piețele financiare americane, crește bula și la un moment dat când va trebui să ridice Japonia dobânda de referință și nu se va aprecia, va fi o problemă și mai mare decât am avut în 2024. Și desigur am văzut că s-au luat decizii de la Trezoreria Statelor Unite și au ajutat într-un fel stabilizarea cursului yen-dolar, ceea ce au reușit cât de cât, dar nu foarte mult. Da? Deci asta a dus la un raliu plus cumulat și cu faptul că Trump din nou a zis, după ce a zis că îi nenorocește, că îi face, că îi drege pe pe iranieni, era să zic italieni, pe iranieni, acum s-a răzgândit din nou și ci că deal-ul este pe masă. Sunteți șocați? Absolut deloc, nu cred că sunteți șocați. Bun, deci astea au dus ca bursa să urce. Cripto, îmi discuta de ce neperformanța asta în continuare în zona de cripto. Consider că e o oportunitate destul de bună pentru cei care vor să rămână pe cripto pe termen lung. În zona de acțiune ați văzut capitalizările pe unde sunt și nu poți să te apropii de ele. Adică dacă vrei să intri acum în Nvidia sau să intri acum în SpaceX, că vom discuta și despre SpaceX imediat, doar ce a raportat financiar, bine, raportările financiare au fost bune, chiar a urcat după ce s-a închis bursa americană în post-market. Și ulterior astăzi la deschidere am avut un dump de vreo 12%. De ce? Se deblochează vreo $1 miliard în acțiuni SpaceX de asta.
iar float-ul o să urce de pe la 6-7 pe la 11%, cumva ce s-a întâmplat și în zona de criptomonede în 2021 cu float-uri, adică acțiunile sau criptomonedele disponibile erau foarte puține, investitorii inițiale aveau acele criptomonede sau în cazul SpaceX acțiunile blocate și acum o parte dintre ele se deblochează și intră în supply și asta ar însemna ceva vânzare, dar știm foarte bine că astea de obicei sunt buy the rumor, sell the news, de obicei în momentul când se deblochează, deblocările apropo vor fi mâine, nu o să mai ai un impact atât de mare, adică ai înainte și apoi când se întâmplă nu mai vezi asta. Vom discuta și despre raportările financiare SpaceX, nu sunt rele totuși, nu îți zice că ar trebui SpaceX să tranzacționeze peste $100 în momentul de față, ci poate în câțiva ani de zile, adică în continuare este prea scumpă acțiunea chiar după raportările financiare. Pe de altă parte a raportat și Palantir care a urcat vreo 29%, țineți-vă bine, dar 29% Palantirul, chiar mă gândesc să-l shortez și discutăm imediat și despre asta, dar din nou să-l shortez cu 1x leverage, a urcat prea tare, iar uitându-mă să văd volumele și ce s-a întâmplat, mare parte e dusă și de partea de leverage. O să discutăm și despre leverage un pic mai târziu când ajungem la Leopold, poate ați auzit de el, poate nu, da, discutăm imediat și despre Leopold și cum se repetă, Doamne ferește, se repetă Crypto 2021 într-o altă formă. E ciudat, e șocant, e ironic de-a dreptul că piețele bursiere acum merg pe același principiu care au mers și criptomonedele în 2021. Cumva vedem același lucru, dar de data asta pe zona de acțiuni. De la leverage prea mare, de la fonduri care explodează, de la companii precum SpaceX care au float mic, adică acțiuni mici, puține, la început în circulație, toate pare că au o repetare. Vedem dacă sfârșitul o să fie similar în ce s-a întâmplat și în zona de cripto, iar șansele sunt bune, dar știm că în zona asta de equities mai intervine guvernul. Totuși, cred că mandatul lui Kevin Warsh nu va mai fi așa de multă miere cum a fost mandatul lui Jerome Powell. Și atunci vom vedea, dar momentul zero încă nu este aici, adică momentul în care vei vedea o criză financiară mare nu este aici și nu cred că o să fie anul ăsta, poate nici anul viitor, deoarece în continuare sunt destul de mulți bani și destul de mulți bani pe margine. Da, revenind la SpaceX, au raportat destul de bine, dar problemele vin că se deblochează monede. După cum vă ziceam, în ceea ce înseamnă Elon Musk, va veni întotdeauna cu ceva înainte de aceste deblocări, similar, cum țineți minte, veneau toți CEOs de la Crypto 2021, fix în momentul deblocării, cu nu știu ce anunț de parteneriat, nu știu ce anunț că se întâmplă, nu știu ce anunț că se face cu moneda respectivă. La fel face și Elon Musk, cumva și-a notat ce s-a întâmplat în 2021 și merge pe același principiu și vă ziceam că va anunța ceva. E bine, au anunțat un parteneriat cu cei de la Nvidia, deoarece vor să ducă în spațiu niște centre de inteligență artificială de date, da? După cum vă ziceam că probabil se va întâmpla și va anunța. Eu ziceam că poate ne dă și un preview. Acum mi se pare destul de slab ce a făcut el, adică dacă nu măcar dai un mic preview. Bă, uite, ducem serverul ăsta, îl ducem unul cu racheta asta Falcon și toată lumea se duce și se uită. Asta ar fi creat mai mult FOMO și poate deblocările respective care vin mâine nu sunt atât de rele. Să nu fie atât de rele și prețul să fie afectat cum a fost astăzi, de 12% în scădere la deschidere. Da? Dar din nou, aproximam că o să facă ceva de genul ăsta, a avut și alte anunțuri peste anunțuri pentru a încerca să prindă încrederea cui? Încrederea celor care au investit inițial să nu dea dump în momentul când se deblochează acele acțiuni mâine, să zică, băi, uite, Elon Musk face drege și toate cele și uite cât de bine o să arate SpaceX, care cred că o să arate bine, nu mă înțelege greșit, nu pariez împotriva lui Elon, pariez împotriva lui Elon acum, în momentul ăsta în care vedem doar 11% float, adică 11% dintre acțiuni în circulație și capitalizarea mult prea mare, dar pe termen lung sunt convins că Elon are o șansă bună să supraviețuiască cu SpaceX, chiar să facă foarte mare SpaceX pe la 10 trilioane, după cum vorbeam. Dar asta poate să fie în ani de zile, în ceea ce înseamnă SpaceX să ajungă la o capitalizare de 10 trilioane, care cred că va ajunge, da, va dura, adică dacă tu ești SpaceX acum poți să aștepți vreo 10 ani până când atinge
10 trilioane. Da, de asta e un pic supraevaluat față de alte acțiuni mult mai bune care ar putea fi în portofoliul tău și nu sunt atât de supraevaluate cum este SpaceX. Palantirul, pe de altă parte, în sfârșit lucruri bune. Știți că vorbeam de Palantir? Băi, am luat Palantir, știți, pe la $15, am și vândut o parte din el, mai am suficient din poziția de Palantir, n-am vândut-o pe toată, am vândut când s-a dus la 200 spre zona respectivă, dacă țineți minte Palantir o parte și mai am din poziție, cred că vreo 40%, nu știu, ceva de genul ăsta din poziția de Palantir pe care o țin și aș vrea să mai acumulez pe termen lung, dar nu la prețurile astea. Acum, e supraevaluat Palantir? Dacă mă întrebai acum o săptămână, două, ziceam că da, analizând compania, nu arăta mare lucru la nivel de earnings per share sau la nivel de venituri, adică destul de slabe. Acum, raportând financiar, în sfârșit văd lucruri bune și cumva acțiunea nu mai e atât de supraevaluată cât era acum o lună sau 3 luni sau 5 luni. Pare mai decent, adică un fair price ar fi în momentul de față peste 100, uitându-te numai la raportările financiare. Asta nu înseamnă că nu se poate duce sub zona de $100. Dar uitându-te la raportări, în sfârșit ai un EPS mai mare, undeva, cred că era 0,3, 0,5, de vom uita imediat, iar raportările pe venit destul de bune. Problema era că cei de la Palantir nu făceau foarte mult venit. Care este ideea celor de la Palantir? De ce mi-a plăcut mie de la început? Palantir, cum îl priviți? Îl priviți ca un Rolex în zona de software, că fix asta este. Este o companie de software care se ocupă cu date, care se ocupă cu automatizări, care are contracte cu statul, care e băgat și până armament și până multe zone. Da, în mare parte ei au un sistem foarte bine pus la punct în care au foarte multe date și cu datele respective știu să le pună cap la cap printr-un sistem foarte bun și atunci excelent. Și companiile astea au făcut foarte bine. Dar e un fel de Rolex pentru că ei nu lucrează cu toată lumea. Cred că dacă vrei să lucrezi cu cei de la Palantir, sub 500.000 nici nu te bagă în seamă. Cred că e pe an sau pe lună, nici nu mai țin minte. Cred că pe lună, $500.000 pe lună, da, subscripție. Dar care e chestia? Odată ce îți face enroll la ei în sistem în Palantir, așa, și te învață cum să mergi și să evoluezi cu sistemul, așa, tu ar trebui să faci mulți bani, da? Cum a făcut desigur și guvernul, cum au făcut și alte companii care au lucrat cu Palantir de-a lungul timpului. Ei au puțini clienți, dar cu bani mulți. Asta e ideea, de-aia și ziceam. Iar ei au o listă lungă de companii care vor să se înroleze cu Palantir, dar n-au loc, înțelegi? La fel ca la Rolex. Când te duci la Rolex, îți iei un Rolex, bună ziua, vreau și eu Rolex-ul ăla, uite, îl văd în vitrină. Ne pare rău, nu-l avem, e doar așa de pe vitrină, îl punem doar pe vitrină, dar el nu este în stoc, ne pare rău, la fel și cei de la Palantir. Dar acum pare că se vede decizia de a nu înrola pe toată lumea și pare că companiile pe care le-a înrolat în sfârșit dau un revenue, adică dau bani celor de la Palantir destul de mulți, da? Și asta s-a și văzut la ultima raportare financiară. Palantir va fi excelent. Cred că va trece în următorii 5 ani, 6 ani de 1000. Asta nu înseamnă că înainte să ducă la 1000 nu se va tranzacționa și sub 100, ceea ce cred că se va întâmpla în continuare. Dar din nou, dacă vrei să deții ceva ca Palantir, eu am luat la $15, adică destul de jos, tu dacă e pe la 150, 160, trebuie să ai o idee măcar pe următorii 5 ani să deții această acțiune, da? De-aia eu nu iau la valoarea asta. Dacă s-ar întoarce sub 100, desigur, vă ziceam, ar fi prima acțiune pe care aș cumpăra-o. Ar fi Palantir, deoarece cred că are un viitor destul de strălucit Palantir, da? Bun, deci Palantir pe de altă parte destul de bine față de ce am văzut la SpaceX. Și ce aș cumpăra acum mai repede? Aș cumpăra SpaceX sau aș cumpăra Palantir? Aș cumpăra Palantir în momentul de față. Dacă m-ai forțat să aleg între cele două, acum aș cumpăra Palantir. Deoarece văd lucruri cât de cât bune acolo, văd și la SpaceX, dar tot, dacă analizez compania cap-coadă, valoarea asta pe care o are în capitalizare în continuare e prea mare, da? Bun. Discutăm și despre aur, că a urcat și el, s-a dus undeva spre 4.000, aproape de $4.300, dar vă ziceam că și aurul și argintul, dacă v-ați uitat la live-ul precedent, vor crește. Vă ziceam și de cripto că e posibil să vedem o creștere, dar depinde ce se va întâmpla cu Clarity Act-ul. Vă ziceam, Clarity Act-ul nu va trece, în probabilitate foarte mare, până vineri, că vineri este deadline-ul. Nu bagă senatorii la vot, au ce au cu Trump pentru că ați văzut a manipulat piața de criptomonede și
și câțiva senatori vor să și analizeze ce s-a întâmplat acolo cu acel Trump pump and dump. Și de asta, cumva, nu vor să o bage pe ordinea de zi la vot. Chiar dacă o bagă, nu înseamnă că o să treacă și asta din nou te duce cu gândul că următoarea zonă în care poți să te aștepți va fi undeva în toamnă, octombrie, poate noiembrie, în septembrie nu cred, după ce se întorc din vacanța parlamentară, că de-aia nu trece, dacă nu trece acum o să aibă delay măcar de o lună jumate, două, pentru că e vacanță parlamentară, să mai duc și parlamentarii în vacanță, că au muncit foarte mult, adică, băi, până Statele Unite mai muncesc, pe România nu știu dacă munca e atât de mare din punctul ăsta de vedere, dar aia până Statele Unite să zicem că mai muncesc față de cei din România, dar de asta nu cred că o să treacă, acum cred că o să treacă spre final de an, vedem în ce formă, nu știu dacă îmi va trece neapărat în forma asta, că Jamie Dimon nu este de acord la JP Morgan și are o influență destul de mare și nu cred că va trece. Dacă vă place live-ul ăsta, desigur apăsați butonul de like și desigur dați un share live-ului pentru a vedea cât mai mulți oameni acest live. YouTube-ul, ca de fiecare dată, nu vrea să dea notificări, nu mai dă aproape la nimeni sau la foarte puțini, adică unii mai primești ceva notificări, dar asta, YouTube-ul oricum e foarte slab în ultima perioadă, nu știu ce se întâmplă cu ei la nivel de algoritm, adică pe zona de finance scot în față numai bălăcăreala și cei de pe YouTube, în trecut era un pic mai ok. Bun, dar acum pare că au schimbat și algoritmul de la un nenorocit. Bun. Deci astea sunt subiectele pe care le vom discuta, desigur vom mai discuta și altele, printre care ați văzut se dă o lege în România ca și concubinele, soțiile trebuie să declare, soțiile parlamentarilor și politicienilor trebuie să declare veniturile. Ați văzut că, nu știu dacă concubina, putem să zicem partenera de viață lui Nicu Șordan, a spus că are câteva terenuri, câteva case și 2 mașini la mâna a doua, mare parte dintre acele proprietăți erau moștenire. Deci Nicu Șordan, titlu, dar trebuie să fie undeva aici, dar n-am pe nimeni să-l pună, cum au ea de la televizor. Nicu Șordan a prins bine, s-a lipit bine, pentru că dintre cei doi pare că doamna e mai bogată, după cum se vede. Acum nu știm neapărat la Nicu Șordan exact, dar nici la Mirabela, nu? Da, nici la Mirabela, pentru că n-a declarat tot, a declarat parțial. Vom vedea, dar e bine. Cât mai multă transparență, cât mai bună. Vrem să vedem de la toți și toți ar trebui să fie forțați și partenerele, soțiile și familia să declare, având în vedere că reprezinți poporul român, nu să ascunzi banii pe aici pe acolo, să pui firma pe numele nu știu cui și toate cele și să scapi. Numai în România să scapă, știați asta, nu? Ducându-te în afara țării, dacă te duci în afara țării și ai probleme, nu știu, de a plăti ceva, în prima fază ce se întâmplă? Se duce pe prejudiciu. Adică dacă tu formezi un prejudiciu statului respectiv, întâi îți ia banii și apoi alte chestii de pușcărie și nu știu ce. România cred că e singurul stat în care te duci la pușcărie 10 ani, sau ce 10 ani, nici 10 ani, 5 și scapi cu 100 de milioane. Da, păi e bine așa? Nu e bine absolut deloc, da? Dar vom vedea, poate se schimbă și ceva la noi aici. În afară nu prea fac pușcărie, dar li se ia bani, ceea ce mi se pare normal să se întâmple. Bun, mai departe, unii sau cei mai mulți îl înjură pe Guda doar pentru că nu e pro-cripto și nu crede în piața asta, până la urmă e alegerea lui, dar degeaba te oprești tu, n-ai ca nimeni să zici că Guda e un idiot. Nu e, am mai explicat, nu e, fiecare are opinia lui și crede în ce vrea și investește în ce vrea. Fiecare investește după profilul de risc. Dacă Guda sau oricine altceva are un profil de risc căzut, nu investește în cripto. Nici Warren Buffett nu investește în cripto. Warren Buffett, desigur, e o diferență mare dintre el și Guda, pentru că Warren Buffett are niște miliarde și dacă ai niște miliarde, ce-ți mai trebuie ție să bagi 10.000 să faci 100.000 sau să bagi, nu știu, 100.000 și să faci 1.000.000, că mai mult nu prea poți să bagi, că pe urmă zici, ok, bag 10 miliarde și rămân cu 2 lei, știi, la nivel de risc. Nu înseamnă că rămâi cu 2 lei, dar asta era ideea lui Warren Buffett și oameni ca Warren Buffett nu o să investească niciodată în chestii de genul ăsta super speculative. Pentru că nu ăsta este planul lui Warren Buffett, ci mai mult să-și țină acești bani pe care i-a făcut de-a lungul vieții, care 90 de ani sau când naiba are, așa 90 de ani, să volatilitatea să o reducă, nu să o crească în portofoliu. Depinde de la investitor la investitor, ok. Acum, nici nu sunt de acord, nu știu dacă Guda a zis sau altcineva, nu sunt de acord să spui că n-ar trebui să investești în criptomonede.
fiecare își vede riscul. Dacă eu am un risc mai ridicat sau median sau, nu știu, stau pe Bitcoin sau pe ETH, de ce nu? Pentru că, de exemplu, și Bitcoin și ETH au fost printre cele mai performante asset-uri din 2015 până în prezent. Dar nu neapărat până în prezent, că am văzut 2026 mai stab. 2025, dacă e 2015, 2025, o să vezi cine a performat cel mai bine. Acum, că nu mai performează acum, e și normal, într-un fel, având în vedere cât a performat și în zona de cripto întotdeauna a printat. Acum mai printează și zona de acțiuni, dar lichiditatea întotdeauna se întoarce, nu? Dintr-o parte în alta, că așa merg în piețele financiare. Când se termină nebunia probabil din bursă, o să vezi niște rotații și înapoi în zona de criptomonede, pentru că investitorul întotdeauna vrea să speculeze și speculează acolo unde prețul crește de cele mai multe ori. Acum, prețul crește pe acțiuni, cum creștea pe criptomonede în 2021, clar că nici la ei nu se va termina bine sau nu la ei, că și eu am acțiuni, după cum știți, în 2022. Și am tot discutat despre ele, zic că în zona de Web 2, adică nici în zona asta de equities nu se va termina bine cu tot ce vedem aici. Nu pentru toate companiile, unele vor rămâne foarte bine, deoarece au raportări financiare bune, unele nu vor sta bine, pentru că știm foarte bine, stau destul de mult peste veniturile pe care le au, adică prețul e mult peste veniturile pe care le au. Și atunci da, o să vină un moment când o să ai și o bulă aici, despre care toată lumea vorbește din 2022. Și v-am zis, stați liniștiți că de-abia se creează și așa este. În continuare, cred că de-abia suntem la începutul bulei decât la finalul ei. Dar ați auzit bine, nu cred că vedem o bulă până când S&P-ul nu se apropie de 10.000. Măcar să treacă de 8.000 și vedem. Oricum, vorbim imediat despre asta și cred că cel mai mare red flag pentru bursă ar fi și zona de cripto să performeze. Eu zic că ăla ar putea să fie un red flag mai mare. Dacă vezi că și cripto vine din spate puternic, atunci e destul de clar că te îndrepți spre o zonă mega euforică. Nu ești încă într-o zonă mega euforică, dar sunt niște semnale. Semnalul principal a fost și SpaceX, nu? Că s-a listat la o valoare aproape de 3 trilioane ajuns, nu s-a listat la 3, da, s-a dus spre 3 trilioane de dolari, adică destul de sus, apoi a picat, asta e bine, că dacă rămânea sus și tot mergea, atunci intrai într-o porțiune de bulă. E bine asta, plus nu s-a listat Space, nu s-a listat Anthropic și nu s-a listat OpenAI, adică nu s-au listat încă astea, care de cele mai multe ori îți dă un sentiment că e spre un final al ciclului decât al unui început și o formațiune de bulă care te duci într-un blow of top, nu? Se listează OpenAI și cu Anthropic la 2-3 trilioane, se duce la 5, 6, 7 și atunci da, poți să te aștepți la un sentiment de bulă, dar nu ești din punctul meu de vedere în niciun caz acolo, iar raportările financiare îți dovedesc asta, adică aceste companii mari, MAG 7, MAG 10, 50, câte vrei să le iei, sau din S&P 500, chiar au profitabilitate și vă ziceam, e diferit, știu că toți ăștia strigă pe internet, bulă AI, că ține la public, îți dai seama. Trebuia să fac și eu 10.000 de videouri, zic bulă AI, ce, înțelegi? Dar nu e asta, că ești investitor și analizezi situația, zici da, ok, putem merge spre o bulă, dar nu o văd încă, având în vedere că raportările financiare sunt în tandem cu creșterile, adică e ceva acolo față de cazul 2000, unde n-aveai absolut nimic, adică acolo era doar un website și pe website-ul ăla, atât că aveai un website, creștea acțiunea. E foarte, foarte diferit, dar asta nu înseamnă că nu poți să intri într-o bulă și v-am zis, cred că da, aveți răbdare totuși, deoarece mulți vând prea repede, plus ați observat că sunt mulți bani pe margine și asta alimentează bula în continuare. Da? Sunt bani pe margine, câteva trilioane bune spre 20 care încă n-au intrat și așteaptă ca toată lumea să vină momentul unei corecții masive a unui reset, care cred că vor mai avea încă de așteptat. Când? 2028 plus. V-am mai explicat. 2028 plus, după ce Donald Trump pleacă, probabil va pleca și bull market-ul pe zona de equities odată cu el, deoarece l-a tot ținut Trump din toate punctele de vedere. Plus, desigur, se va deteriora și macro, care vă ziceam încă de anul trecut că nu se va deteriora, chiar dacă mulți ziceau, aoleu, se deteriorează, criză financiară, v-am zis, nu, văd în continuare all-time high pe S&P, uite-l încă o dată, all-time high pe S&P, ziceam că cel mai probabil vine la final de iulie, a venit la început de august. Cred că
putem merge un pic mai sus, gen spre 8000 și de acolo probabil vom corecta mergând spre midterms, că așa se întâmplă de obicei. Asta nu înseamnă că e topul din nou, cred că vom merge mai sus și vom închide anul peste 8000 și apoi vom vedea ce se întâmplă în 2027. Acum, sigur, ironia sorții, stăm și ne uităm aici noi ca proștii din zona de criptomonede, exact cum se uitau ca proștii cei din zona de metale în trecut. Adică, criptomonedele, și aici ne referim la cele mari, ironic, ironia sorții, că soarta întotdeauna are chestia asta ironică și de glumă, dar uite că ironia sorții face ca mai repede criptomonedele să tranzacționeze într-un nivel cât de cât mai realist în momentul de față de multe acțiuni și multe alte chestii care se tranzacționează. Dacă te uiți la petrol, dacă te uiți la aur, dacă te uiți la argint sau multe alte chestii care au urcat fenomenal. Nu mai zicem SanDisk, ce s-a întâmplat cu SanDisk și altele. Deci ironia sorții face că cea mai așezată piață la nivel de volatilitate în momentul de față este cripto și aici desigur intervine și oportunitatea. Dacă în continuare ai încredere pe zona de criptomonede și vrei să-ți formezi un portofoliu, nu cred că este moment mai bun decât în zona asta în care interesul e aproape de zero, sentimentul e aproape de zero, nimeni nu se mai uită la ce dezvoltări se întâmplă în zona de criptomonede, toată lumea este cu ochii pe zona respectivă, de equities, de semiconductori, tot acolo. Nu vrei neapărat să fii acolo, deoarece trebuia să fii înainte, adică Palantir trebuia să cumperi când am cumpărat eu, Nvidia trebuia să cumperi când am cumpărat eu, în 2022, sau când mulți dintre voi ați cumpărat, că am cumpărat împreună aici. Nu în 2026, nu zic că nu pot merge prețurile mai sus, dar risc versus recompensă nu este unul corect, adică la nivel de preț ai un risc prea mare versus o recompensă prea mică, adică dacă e Nvidia acum spre 5 trilioane sau Apple spre 5 trilioane, ce zici? Să face să dublează gen 10, ok, dar riscul care e? Riscul e să se ducă un pic mai sus, să stagneze și apoi să corecteze și să nu mai ajungă la 10 trilioane în următorii 5 ani și atunci riscul recompensa nu e acolo. Nu zic că nu se poate duce întâi la 10 trilioane, dar din nou să faci un 2x pe un risc nu merge de aici. Era bine când Palantirul era jos, când Nvidia era jos, când toate erau jos în mare parte. Sau să intri în SanDisk acum. Mai greu să intri în SanDisk acum. Pe de altă parte, dacă te uiți în zona de criptomonede, nimeni nu le mai vrea în momentul ăsta. Acum, sigur, nu voiau nici equity. Cine vrea Nvidia, Palantir în trecut, astea nu se uită absolut nimeni la ele atât de atent cum se uită în momentul de față când ele cresc. Când ele cresc, sigur, toată lumea se uită și vede narativa. Tu vrei să fii înaintea zonei de narativă, da? Iar pe zona de cripto există multe narative care ar putea aduce profitabilitate în următorii ani. Probabil nu instant, dar de asta vorbesc de următorii ani. Adică la fel dacă te poziționai în 2022 pe acțiuni, de-abia până în 2025 aveai niște urcări parabolice. Acum, desigur, e și chestia, cripto a stagnat mult mai mult decât zona de acțiuni din 2022 până în prezent. Ai avut doar câteva urcări, Bitcoin slab și el, făcând un top la 126.000 contrar orice aparență la macro pentru prima dată în istorie, adică o detașare, poate e bună pe termen lung. De ce zic că e bună? Poate dacă se dă un top bursier în 2028-2029, poate cripto nu e atât de afectat cât ar fi fost dacă poate merge pe același drum sau cât de cât aproape de zona de equities. Dar clar că momentan nu e bine pentru că stăm aici și ne uităm cum acțiunile performează foarte bine, iar macro este intact, imaculat, foarte bun, vorbim despre șomaj, că vine vineri peste noi prima raportare care desigur va fi importantă și pentru Kevin Warsh, dar mai importantă va fi cea de săptămâna viitoare pe zona de inflație, deoarece inflația este problema lui Warsh, după cum ați observat. Warsh care, nu vreți să vorbim despre Warsh, oricum am tot vorbit despre el, l-a luat și presa la mișto, nu cred că mai trebuie să luăm și noi la mișto, oricum am vorbit suficient despre lucrurile proaste pe care le-a făcut, dacă se poate vorbi, că n-a făcut nimic, adică n-a făcut nimic momentan în afară să pună niște task force-uri, da? Bun, dar dacă te uiți la zona de opportunity cost, adică zona de oportunitate versus cost versus risc, clar că aici ai vrea să te uiți, unde nu se uită nimeni în momentul de față. Toată lumea în 2022-2021 se uită aici, acum nu se mai uită nimeni, e liniște, poți să-ți faci treaba pe liniște. Dă la o parte haterii, dă la o parte pe cei care zic că nu se va mai întâmpla, nu-și vor mai reveni, nu vor mai face și dacă tu consideri că asta e decizia ta personală, că există o oportunitate, analizând un potențial viitor pe zona de criptomonede,
aici e momentul, altul nu știu, poate să mai fie, desigur, ați văzut că în zona de cripto ai oportunități, dar asta nu înseamnă că dacă zic eu că e momentul să te duci să vinzi casa, nu, întotdeauna îți faci profilul de risc, intri pe danieliță.ro, vezi cum investești și investești cu cap și pe termen mai lung și mai ușor și mai treptat și în momentul în care poate dacă piața mai stă la 2 ani să-ți faci targeturile de acumulare pe monedele respective, că e Bitcoin, că e ETH, că e BNB, că e Solana, că e SUI, că le discutăm imediat. Dar acum eu văd viitor și am mai zis și asta e ideea mea. Poate să fie desigur una proastă în final. Am avut și idei bune, s-au concretizat, am avut și idei proaste ca orice investitor în piețele financiare. Acum, ideea mea despre viitor că trebuie să ai și o bază. De ce am 40% de exemplu în ETH? Că din nou vorbim despre ETH. Da, putem vorbi și despre alte lucruri pe care le mai dețin, dar asta e o poziție mare deoarece văd în continuare încredere pentru viitor aici. Chiar dacă prețul stagnează, nu mă interesează neapărat stagnarea prețului. Ați văzut că am vândut un pic din ETH, nu știu, pe la 1900 cu ceva timp, undeva 4%. Am reluat poziția când a picat la 1000, sub 1600. Cu poziția de 4% am vândut și am mai vândut și 1% din BNB și am luat Ondo, am luat Hyperliquid, poziții mici, undeva sub 2% din portofoliu și cu Tau, pentru că vreau să poziționez pe zona de utility, care din punctul meu de vedere e inevitabil. Acum vom vedea când și cum, din punctul meu de vedere, adică al probabilităților, e destul de ridicat să-l avem la un moment dat în timp. Pentru că la un moment dat când vei avea topul bursier sau când va fi plictisală în bursă, întotdeauna se speculează și în alte zone. Și dacă cripto în sfârșit vine într-o zonă de utilitate, va curge și lichiditatea spre acele proiecte, monede care chiar fac ceva. Acum, ca dinamică, care e cea mai bună dinamică pentru Ethereum, dar și pentru toată zona de Layer 1 și toată zona de blockchain pentru viitor? Unii zic că e tokenizarea, unii zic că e construcția pe blockchain, unii zic, nu știu, alte chestii ce țin de monede stabile. Dar din punctul meu de vedere cred că ceva care piața nu vede în materie de blockchain este securitatea inteligenței artificiale. Securitatea inteligenței artificiale și numai atât, și cumva să vezi dacă ce se întâmplă în inteligența artificială este adevăr sau minciună. Adică dacă ți dai un prompt și scoate ceva, e adevăr sau nu e adevăr? Și atunci cred că securitatea și cu faptul că poți vedea pe blockchain dacă e adevăr, cine are contractul respectiv, de unde a venit promptul, cine îl deține, toate cele, cred că asta nu se poate face decât prin blockchain, ok? Și de asta cred că inteligența artificială și cu blockchain-ul vor avea la un moment dat o întâlnire care cred eu că este inevitabilă. Acum, dacă asta se va întâmpla, prima rețea în momentul de față care ar putea securiza și ar putea vedea adevărul sau minciuna în ceea ce înseamnă ce zice inteligența artificială și cum tranzacționează roboții, că te gândești la economia roboților, nu? Până în 2032-2035. Acei roboți nu tranzacționează pe bănci, tot vor tranzacționa până în anumite sisteme. Dar tot ai nevoie de o securitate și o rețea pe care să tranzacționezi, da? Să tranzacționeze roboții respectivi. Și cred eu că ceva care piața nu vede e că cel mai probabil blockchain-ul va fi acea rețea. Acum vom vedea care și cum. Momentan Ethereum, dacă rămâne pe aceeași traiectorie, poate să aibă 40-50% din piața asta, da? A viitoare a roboților. Dacă cumva se întâmplă ceva cu celelalte rețele de blockchain și unele dintre ele desigur o să mai cadă pe parcurs, hăcuite și alte chestii și o să aibă 80%, atunci potențialul e și mai mare. Dar rămânând la un average, să zicem că are 40-50% din economia asta a roboților și securitatea rețelei până în 2032, cred că ETH ar putea trece destul de lejer de zona de 10.000 și atunci nu va mai fi privită doar ca ceva speculativ, ci va fi privită ca o bază de securitate a inteligenței artificiale. Cred că acolo vor merge lucrurile pentru aceste rețele de blockchain, Layer 1. Cred că spre zona respectivă vor merge și cred că asta e ceva ce piața nu înțelege în momentul de față la nivel de utilitate. Cum nu înțelegeau nici ce utilitate și nici eu nu înțelegeam ce utilitate are Nvidia.
Păi n-avea, absolut, n-avea Nvidia decât la jocurile video și atât. Dar nu putea să aibă o capitalizare de 5 trilioane numai că aveai nevoie ca să te joci pe calculator sau să te joci pe eu știu ceva, PlayStation sau orice alte chestii. Nu putea să aibă, nu? S-a inventat inteligența artificială și apoi a explodat. Deodată după ce a stat, știți foarte bine, 15 ani în lateral. Da? Dacă iei cazul 2000, că Nvidia nu e de azi de ieri aici, e ceva timp. Da? A luat timp ca să evolueze și să fie nevoie. La fel și pentru blockchain și pentru aceste rețele de blockchain, cred că va mai dura un pic, dar securitatea acestor asset-uri și a inteligenței artificiale și cumva verificarea, că asta era cuvântul pe care îmi scăpa, verificarea inteligenței artificiale, cred că asta va duce din aceste rețele de blockchain să fie extraordinar de importante pentru viitor. Acum nu știm dacă ETH până în 2032 sau 2035 va mai fi relevant, că așa asta e o întrebare. Va fi sau nu va mai fi? Momentan nu văd cum nu e, pentru că e în continuare creștere de la an. Dacă văd ceva, vă zic, clar că și Solana va fi acolo după ce văd. Acum Solana în continuare este în beta. Dacă nu știați, nu știu dacă au trecut pe mainnet din câte știu, vom vedea. Le frică să treacă pe mainnet din diferite probleme care pot apărea pe mainnet. Mai e desigur și alte rețele de la BNB, chiar și Bitcoin poate să fie folosit, dar la nivel probabil guvernamental, de securitate guvernamentală, cred că acolo va sta Bitcoin în principal, iar Ethereum la toate celelalte, cu Solana și cu Sui și cu toate cele. De asta zic, nu cred că e doar ETH, cred că va fi o îmbinare între ETH și altele care vor mai supraviețui până atunci. Dar cred că asta e, să zicem, problema pe care blockchain-ul în final o va rezolva. Că mulți zic e în căutarea unei probleme și Nvidia a fost în căutarea unei probleme o lungă perioadă de timp. Da? Asta e chestia care îmi dă speranță pentru ceea ce înseamnă tehnologia blockchain și ulterior și ETH, deoarece nu poți să ai o securitate a unei rețele fără ETH moneda, că nu ai cum. Și atunci ETH nu va mai fi doar privit ca o monedă speculativă, ci va fi privit ca o rețea globală în care verifici și ai o securitate foarte mare pentru inteligența artificială. Și cred că asta va închide povestea în sfârșit dacă ETH are valoare sau nu, sau dacă blockchain-ul are valoare sau nu, până probabil în 2030-2032, poate mai devreme, dacă vine vreo problemă, dacă vine vreun atac cibernetic masiv sau multe alte lucruri, le poate duce mai repede, adică se poate întâmpla mai repede, cum s-a întâmplat în COVID, da? Cu tehnologia. Dar cred că asta e marea utilitate pe care blockchain-ul va folosi și ulterior piața nu va mai privi nici ETH, dar nici alte rețele de blockchain ca niște lucruri speculative, ci le va primi ca ceva concret pentru viitorul sistemului financiar, dar și a inteligenței artificiale. Eu personal, nu văd un viitor în care inteligența artificială să ajungă unde trebuie fără blockchain. Eu nu-l văd. Dacă îl vedeți voi, vom vedea. Acum, desigur, mai pot fi încercări de blockchain-uri private sau de enterprise blockchain, dar nu prea merg după cum ați observat. Deoarece în continuare astea sunt foarte ușor de spart. Nu știu, poate va face ceva Google la un moment dat, poate vor face altele, la un moment dat nu văd. Iar majoritatea, ați văzut, construiesc pe astea pentru că sunt ieftine, pentru că se poate și pentru că momentan ține. Vom vedea. Dar și ETH trebuie să evolueze și mai mult. A evoluat foarte mult din 2021, dar și celelalte rețele de blockchain. Din nou, nu cred că va fi doar ETH care va rămâne 100%, cred că această plăcintă va fi împărțită. Și de Bitcoin și de ETH, mai puțin de Bitcoin la nivel de blockchain utility. Blockchain, ziceam că probabil Bitcoin va fi folosit pentru tranzacții enorme, mari la nivel de stat. Dar pentru astea de zi cu zi, probabil vei avea ETH, vei avea Solana și vei avea încă 2-3 importante care vor securiza toată zona asta, tot sistemul financiar și inteligența artificială. Da? Și cred că asta, dacă rămâne baza că ETH va crește în același ritm și va avea, 41% din piață cum are acum de stablecoins, de real world assets și de tokenizări și de ce vrei tu,
Dacă rămâne pe aceeași traiectorie și crește piața în continuare, și cresc tokenizările și crește inteligența artificială și o să aibă nevoie roboții și agenții de blockchain, atunci da, capitalizarea ETH la 10-12 mii nu o să fie wow absolut deloc, poate chiar mai mult de atât, după cum vă ziceam. Dacă ETH va fi doar, nu știu, printre singurele monede, adică vor fi două sau va fi doar ETH și Bitcoin, atunci dacă ETH va avea 80% din această piață, atunci ETH desigur va fi mult mai sus, dar nu cred că se va întâmpla asta, adică nu știu, 50.000, 100.000. Dacă ETH și-a toată piața respectivă până în 2032, da, poți să zici ETH 50.000, 100.000, dar nu cred că se va întâmpla asta, din ce văd, din dinamica pe care o văd în piață și sunt realist, dar asta n-am 100% în ETH, am doar 40% și poate chiar un pic sub 40% în momentul de față și o să păstrez asta. După cum ați observat, mulți urși pe ETH și încep să-și revină în ceea ce înseamnă ETH și pare că și mulți dintre ei văd ce văd eu de ceva timp. Din nou, e posibil să fiu foarte devreme, dar asta nu este o problemă. Problema ar fi să ajungă să se întâmple și eu să nu am suficient ETH. Asta ar fi o problemă, adică chiar să se întâmple și eu să nu capitalizez deloc pe asta. Asta ar fi marea problemă. Dar nu e o problemă pentru că am și în continuare poate mai acumulez dacă mai îmi dă șansa piața în perioada viitoare ETH, dar după cum se poate vedea aici, cred că e informațiune de bottom. Bun, hai să vedem pe chat. Bun, legat de ETH, îmi place, dar dacă Ape 8361 o să fie rect, te referi, nu știu, dacă e ăsta 8361 cu acea propunere de a aduce inflația spre zero a ETH, adică să nu mai ție cel 2% pe staking sau 2,4% cât e anual, dacă staking-ul trece de 50%, ăla e, văzusem ceva, nu o să treacă, e foarte improbabil să treacă. Acum ai cu duș întors, scade inflația, ETH nu are inflație, înțelegeți, prea mare. Are inflație, dacă stau să mă gândesc, e foarte posibil să aibă inflația mai mică decât aurul, decât Bitcoin nu are. Nici nu trebuie să ne uităm, hai să ne uităm pe Sound Money, dacă vreți aici. Deci ETH intră și în jocul de store of value, dar nu cred că el trebuie privit ca store of value. Are mai multe funcțiuni. Eu v-am zis cum o să trebuiască să fie privit de piață și cred că o să fie privit de piață. BlackRock și cu clienților nu acumulează degeaba, Tom Lee nu acumulează degeaba din punctul meu de vedere și cred că au aceeași viziune și aceeași teorie în ceea ce înseamnă viitorul blockchain-ului, dar și viitorul acestor monede din zona de cripto. Okay. Înțeleg că hate-ul este mare, înțeleg că dezamăgirea poate pentru mulți este mare, dar asta nu te împiedică cu nimic să-ți refaci portofoliu sau să ai o nouă încercare în zona asta, mai ales când acum nu mai e nimeni. Adică ăsta este un green flag, nu este un red flag, adică nu e ceva roșu, cum era 2021, 2022, 2023, așa, când lumea era interesată. Acum e un green flag că interesul este scăzut, iar tehnologia urcă, din punctul meu de vedere. Bun, ziceam aici Sound Money. Sound Money, ne uităm imediat. Sound Money ETH și imediat vedem dacă e ceva aici. Nu cred că e asta. Sound Money ETH mă interesează. Face figuri tastatura, sperăm să reziste. Mi-a bubuit laptopul, apropo, am avut niște probleme cu el și în continuare am niște probleme. Hard disk-ul s-a nenorocit. Vedem aici, am pierdut aproape tot, nu știu dacă mai poate să fie recuperat. Bine că n-am avut pe el chestii, dacă înțelege ce vreau să zic, dar hai să ne uităm. Aici, da? Deci pe ultimele 7 zile, nu știu dacă putem să schimbăm, 30 de zile, 0,8, 3 ani. Deci pe ultimii 3 ani since merge, 3 ani și 325 de zile, ai o inflație și o puteți vedea și voi aici, de 0,3. Deci 0,3 inflația ETH în ultimii 3 ani, după cum se poate observa. Adică e sub Bitcoin. Nu știu, cred că puteai la un moment dat să pui aici și Bitcoin de a vedea o comparație între cele două, dar pare că au schimbat ceva la Sound Money. Dar după cum vedem aici de la merge, da? Ai 0,3. Adică problema ETH nu e de inflație în niciun caz. E de direcție și cum vede piața această monedă
și viitorul ei, atât tot. Și momentan piața nu știe. La Bitcoin era simplu, după cum v-am explicat. Store of value, îl cumperi 21 de milioane de monede și atât. Adică asta. Asta era store of value. La Bitcoin toată lumea îl înțelegea și era simplu. La ETH și mai complicat, la fel cum a fost și Nvidia, la fel cum a fost și Netflix, la fel cum a fost și multele pe zona de tehnologie mai greu. Și nu știm ce direcție se duce în mare parte, dar când va avea o direcție clară, va urma și lichiditatea. Și când urmează lichiditatea pe ceva care are supply limitat, după cum se poate vedea, la 0,3 inflație, aici, da, de la mărgi, după cum se poate vedea, iar supply-ul este scos de pe exchange-uri, ce se poate întâmpla? Nu, eu vă vorbesc într-o notă, să zicem, cât de cât reală, adică ne uităm pe niște date, nu vă zic din burtă, va crește ETH sau nu vă zic din burtă, vă zic din chestii cât de cât reale, aici chiar reale, dacă ne uităm. Acum se poate întâmpla și ETH să dea greș și ceva să vină mai puternic din spate, dar momentan nu văd, adică venind ceva mai puternic când s-au mai creat două fonduri BlackRock tokenizate pe ETH acum 2 zile. Adică nu văd că construcția în continuare evoluează, poate nu atât de repede cât s-ar fi crezut la nivel de tokenizare, poate asta e problema. Și poate nu e în continuare clar în ce va fi folosit ETH și tehnologia blockchain, cum ziceau mulți, cripto și blockchain-ul sunt în căutarea unei probleme. Eu zic că o va rezolva și aia vine din securitatea inteligenței artificiale și din faptul de a vedea dacă este corect sau nu ce zice inteligența artificială și contractele pe inteligența artificială, că acolo totul se va desfășura automat. Bun, deci după cum vedem aici, vă arăt și pe date, oricum o să facem un video mai structurat pe ETH, deoarece v-am promis asta și o să-l facem mai structurat și vom vedea. Dar dacă vrei să ai o idee despre unde s-ar duce blockchain-ul și utilitatea, eu zic că acolo va merge în următorii ani. Tokenizare, securitate, și aici ne referim și la inteligența artificială, comunicarea între roboți și agenți, da? Și securitatea și a vedea verificarea datelor care se tranzacționează între ei. Ok. Și cred că asta e suficient să ai o capitalizare imensă în viitor. Piața nu vede, eu momentan o văd, acum vom vedea dacă și piața o va vedea și ea în viitor sau nu se va întâmpla. De asta nu vând casa să bag în ETH, acumulez ETH pe toată durata bear-ului și am acumulat pe toată durata bear-ului, de fiecare dată când a picat sub 2000 am acumulat, peste 2000 n-am acumulat și în continuare poate nu o să acumulez, depinde. Am și eu un target în minte pentru ETH, dar aș vrea să am un pic mai mult, pentru că în momentul când se va întâmpla, toată lumea zice, nu se va mai întâmpla, nu va mai crește, nu va mai face, vor fi semne în momentul când va urca la 10.000 sau peste, pentru că eu cred că poate să meargă peste. Acum, tot nu înseamnă că dacă auzi că poate să ajungă la 10.000, ziceam să-ți vin casa sau în chestie, analizezi și tu și vezi, nu e ca sfat financiar, analizezi și tu și vezi, zici, băi, e o posibilitate sau nu, cât poți să pun, te duci pe danielniță.ro, faci profilul de risc și vezi, ok, acolo. Cât poți să-ți permiți asta. Dar dacă ești în cripto, nu știu, din 2021 și ajungi din nou, că ETH și ajunge la 10.000 și tu n-ai suficient, e o căldură aici, mamă, nu poți da drumul la geam, că pe urmă e gălăgie. Așa. Acum căldură e și în Olanda, e peste tot. Da? Deci dacă cripto va ajunge din nou în sus și ETH va atinge peste 10.000, care o să mai fie scuza ta? Ok, a atins Bitcoin peste 100.000, poate n-ai fost atent, n-ai avut suficient timp să acumulezi, bla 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 bla, că a fost doar 2022. Dar la ETH nu prea poți să mai ai scuză, stă din 2021 până în 2026, cel puțin momentan, în range-ul între 2000 Adică nu poți să zici, bă, am scuză că n-am avut timp să acumulez normal, treptat, fără să-mi impactez viața când dacă o să ajungă la 10.000 vreodată. Nu poți să mai ai scuză atunci, de asta zic. Răbdare, plan, vezi în ce pui, nu pune toți banii într-un singur coș, mai diversifică, fie că diversifici în cripto, fie că diversifici în acțiuni, fie că diversifici în obligațiuni, habar n-am. Ok? Depinde de plan. Dar înțeleg, a fost dezamăgirea, să zicem, mare pentru ciclul ăsta pe zona de cripto, poate era normal să fie, chiar dacă macro a fost intact, chiar dacă toate semnalele arătau că vom avea o performanță din zona de criptomonede, pentru că ar fi trebuit în mod normal să meargă după macro, pentru că e prima dată când s-a întâmplat asta.
Nu s-a întâmplat să meargă după macro, a făcut total ceva diferit, dar poate pe viitor din avantajul nostru. În momentul în care bursa va avea top, să avem și niște performanțe mai bune și lichiditate mai bună și cu o direcție clară pentru zona de blockchain. Bitcoin nu va muri nici el, după cum vă ziceam, chiar dacă sunt nu neapărat mai puțin fan pe Bitcoin, mai puțin interesat de Bitcoin și v-am explicat de ce sunt mai puțin interesat de Bitcoin. Am fost interesat de Bitcoin, am făcut bani destul de mulți cu Bitcoin în trecut, fiind din 2016 în zona de criptomonede, l-am văzut prin diferite perspective, l-am văzut la 100.000 aici împreună, l-am văzut peste 100.000 împreună, dar cumva perspectivele acum pentru Bitcoin sunt mai mult de o macro-reacumulare, care poate să dureze mai mult timp decât își închipuie lumea la nivel de performanțe, adică să cumperi Bitcoin la 60.000, să ducă la 600.000, să faci 10x din regiunea asta de aici, față de dacă cumpărai la 3.000 să facă 30.000. Era mai ușor să îl iei la 3.000, 5.000 și pe urmă să se ducă la 30 sau chiar să le iei la 30 să ducă la 150 decât dacă le iei acum să te aștepți la 600.000. Ok. Deci perspectivele sunt mai pe termen lung. Cred că va avea o revenire la un moment dat. Bitcoin similar cum a avut aurul, dar ar trebui să stea într-un ciclu mai larg de acumulare. Dar vom vedea asta, desigur, când toată lumea așteaptă să-l cumpere în octombrie. Dacă e cazul să-l cumpere în octombrie la 80.000 sau îl va cumpăra în bottom exact la 30, unde se așteaptă toată lumea, vom vedea atunci dacă Bitcoin are de gând să facă din nou ciclicitatea de 4 ani. Dar eu zic că oricum s-a schimbat lichiditatea, ori se schimbe și mai multe cu Clarity Act-ul. Cred că vom vedea niște discrepanțe între cum se vor tranzacționa aceste asset-uri și vă ziceam și la fel și la zona bursieră că nu prea vom mai înțelege sau nu se va mai înțelege cum se tranzacționează piețele financiare în următorii ani. Ăsta e doar începutul. Nu va fi mai bine de atât, adică în următorii ani la fel o să înțelegem foarte puține de cum se tranzacționează piețele financiare, deoarece este normal cu avansul inteligenței artificiale și a tuturor sistemelor de inteligență artificială și a roboților care tranzacționează, e normal ca ceva să se schimbe, plus îmbinarea între cripto și zona clasică, ați văzut monedele stabile acum care fac multă lichiditate pentru zona bursieră și fix asta vorbeam, dacă ați fost prezenți pe live-urile de, nu știu, la începutul anului de martie, am fost și la Crypto Expo și fix despre asta vorbeam, că nu văd un top bursier, mai ales că intră lichiditate fresh din zona de cripto, din zona de stablecoins și se poate observa ce volume vin de acolo, adică volume destul de mari din zona de acțiuni tokenizate sau petrol tokenizat sau alte instrumente de acest tip și această îmbinare nu va duce decât la mai multă volatilitate, mai multă lichiditate și trecerea lichidității mai ușor dintr-o parte în alta. Și asta va fi favorabil și pentru cripto, doar că sunt cicluri. În cripto acum nu mai se speculează atât de tare, se speculează pe acțiuni, e ok, se va termina pe acțiuni la un moment dat, specula se va întoarce în alte zone. Ați văzut că s-a speculat petrol, s-a speculat aur, a speculat și cripto în trecut, se speculează și acțiunile, e o ciclicitate normală, da? Bun, important e să rezistăm până atunci, iar rezistarea e mai grea, după cum se poate observa. Bun, am murit cu speranța. Eu zic că n-ai murit cu speranța, dacă te poziționezi în continuare și încă ești aici, eu zic că ai o șansă să nu mori cu speranță. Imediat mergem și pe grafice, vi le arăt aici, ETH, dar analiza este aceeași, cred că vom merge în sus aici, dar hai să vorbim un pic despre ce cred că va muta zona de criptomonede. Două chestii. Una este Clarity Act-ul, vineri. Nu cred că va trece. Dacă totuși va trece așa pe sub masă noaptea ca hoții, ceea ce ăștia în America nu fac, te poți aștepta la un pump destul de mare, mai ales pentru ETH și pentru ETH BTC. Adică poți să te aștepți în zona de 2200-2400 pentru ETH, adică un dildo destul de mare, similar cu ce ai văzut poate când s-a aprobat ETF-ul, așa, de genul acesta, doar ce e venit peste noapte, nimeni nu l-a aștepta, probabilitățile sunt destul de mici. Așa? Iar dacă nu trece, nu cred că va avea un impact atât de mare, deoarece este deja priced in, adică piața deja simte că nu va trece. Ai o probabilitate de sub 15% în momentul de față ca să treacă până vineri. Adică e mică.
e mică probabilitatea și cumva piața a înțeles asta, ai avut și ceva corecții înainte, nu cred că va mișca negativ, că nu va fi pus pe ordinea de zi la discuție sau chiar la vot, rămâne de văzut. Da? Bun, deci asta va fi prima până vineri care va mișca piața, e de o importanță cât de cât, mai ales dacă trece așa deodată, ținem ochii până vineri și țineți ochii la mine pe Twitter, deoarece acolo anunț mereu în timp real, sau la Crypto aici, deoarece acolo aveți știrile în timp real, sau la mine pe site pe danielniță.ro. Al doilea lucru care mi se pare un pic mai important este ce se va întâmpla pe 28 august. Dacă țineți minte, în luna august nu avem FOMC, dar ce avem? Jackson Hole, simpozionul de la Jackson Hole pe zona economică, unde șeful Fed întotdeauna este invitat și va fi invitat și Kevin Warsh să ne vorbească despre economie. Între perioada asta, de acum, de pe 5 până pe 28, vom vedea șomajul vineri, e așteptat tot la 4,2% și vreo 80.000 de locuri de muncă adăugate. Discutăm un pic mai târziu despre el, dar asta va fi important. Dacă vom vedea șomajul mai jos, nu e prea bine, pentru că inflația poate urca. Dacă vedem locuri de muncă prea avansate, gen să adaugă 150.000, 200.000, din nou poți să te gândești că economia este hot, puternică și atunci va duce la inflație. Dacă vedem în așteptare, vreo 50.000, 60.000, 80.000 chiar de locuri de muncă și un 4,2-4,3, sweet spot și acolo vrem să fim pe raportarea de vineri. Apoi avem inflația. Asta e mult mai important și e critic pentru ce va decide în septembrie pe 16 ăsta Kevin Warsh, zic Jerome Powell, da? Kevin Warsh, așa, la FOMC pe 16 septembrie, deoarece l-au probleme cu inflația și l-au luat ăștia la mișto, după cum ați văzut pe bună dreptate, pentru că el ce zice? El zice vrem inflația la 2% mai rău decât Jerome Powell, adică el e un mai hoc, e foarte dur în ceea ce înseamnă targetul la 2% pe inflație, probabil PCE, nu cred că CPI-ul, PCE-ul vrea să-l ducă, nu e atât de departe, așa, și e foarte dur pe asta, dar n-a ridicat dobânda de referință, cu toate că a avut 3 disenți, printre care și Kashkari a și zis astăzi că ar fi momentul să ridicăm dobânda, că mi-a dat mână liberă șeful Fedului. Momentan ăla n-a zis nimic, a văzut că a zis că eu nici n-am dat nicio direcție, da? Deci nu s-a băgat momentan și a lăsat pe aia să-i vadă, bă, care, tu ești ăla, cel mai probabil, care ești împotriva așa mea în general, Kashkari, ăla, adică i-a vrut să-i vadă. Cel mai probabil. Că asta face, vrea să-i vadă pe fiecare, care e ideea fiecăruia și apoi să știe cum să-i atace din diferite zone. Dar s-au luat de el pe bună dreptate, pentru că de ce n-ai mărit sau de ce n-ai susținut, că tu nu poți să măriști tu singur, că ai un comitet de, ați văzut, s-a votat 9 la 3, deci 12 persoane care au votat, nu poți să o dai tu singur în jos sau în sus dobânda de referință, de ce n-ai dat o direcție să urce, având în vedere că ești atât de bine și atât de direct în a duce inflația la 2%. Și de-aia l-au luat ăia la mișto, dar e important, dacă inflația va urca, e un semnal că e foarte posibil să se supere ăsta Kevin Warsh și să dea o direcție negativă. Apoi vine acest Jackson Hole pe 28. Țineți minte ce s-a întâmplat anul trecut, în care ETH a făcut all-time high. Uite că suntem în august, la un an distanță de când era aproape să avem all-time high party-ul, că era să atingă 5.000, dar n-a atins. Era destul de aproape. Deci s-a simțit anul ăsta destul de greu, a mers destul de greu de la euforia de anul trecut, în 2025, și ce a urmat în octombrie 2025 și unde ne aflăm în momentul ăsta. Dar țineți minte că anul trecut a fost euforie pentru că Jerome Powell a zis că va tăia dobânda la Jackson Hole, adică s-a schimbat. Problema cu Warsh e că el nu dă direcție. Forward guidance-ul ăla pe care îl dădea Jerome Powell, el nu-l dă. Adică nu-i place să dea forward guidance, să zică ok, ne uităm în viitor să vedem ce și cum și dăm o direcție presei și deja știm și piețele financiare fac pricing. Dar totuși cred că el poate să dea o direcție cât de cât mică la Jackson Hole și dacă nu va fi una hawkish, adică dacă nu va fi o direcție în care da, sigur urcăm dobânda de referință și va spune, știi ceva, inflația n-a urcat, șomajul n-a urcat, vom decide oricum atunci, nu dăm neapărat o direcție, dar să dea de înțeles că nu urcă dobânda, deoarece piața, hai să vedem dacă a mai scăzut, așteaptă asta, așteaptă o urcare.
Dacă nu se întâmplă, eu zic că vom avea o repetare a ce am văzut în august 2025, adică din nou un pump. Okay. Dacă ne uităm aici, 54%, deci 54% sunt șansele în momentul de față pentru o urcare de dobândă spre 400 de puncte de bază. 375-400 față de 350-375 unde e momentul de față, ok? Aici. În următoarea ședință pe 16. Țineți cont, la Jackson Hole nu este ședința FOMC, este simpozion, e diferență, da? Dar dacă piața greșește și nu sunt șansele atât de mari de urcare, atunci da, ai putea să vezi același lucru ce am văzut anul trecut, adică ETH peste 2000, Bitcoin peste 68, 69, poate spre 70.000 de dolari în cazul ăsta, ok? În cazul ăsta. În cazul negativ în care inflația vine hot și toate cele, destul de clar că din nou vom sta range bound la ETH 1700, 1600, 1900, iar la Bitcoin aș putea vedea chiar din nou sub zona de 60.000. Dar nu, ăsta e cazul meu de bază, întotdeauna am dat o direcție, cazul de bază e că nu se va urca dobânda de referință nici în septembrie și că va rămâne la același nivel. Plus, care sunt hinturile din momentul de față că asta urmează? Prețul petrolului. Prețul petrolului care s-a reflectat într-o inflație mai scăzută, oil, și ai văzut că și Trump face eforturi în felul lui, dacă ne uităm aici rapid la Brent, hai să ne uităm la US Oil, da. US Oil care e la 75 în momentul de față sau hai direct la crude oil aici, da? Dacă ne uităm, am avut în iulie o urcare la 89, în niciun caz, dacă întotdeauna ne uităm pe luna precedentă la inflație, în niciun caz nu cred că e același nivel inflaționist cât era aici, în zonele astea când petrolul era la 100. A picat aici în iunie, ați văzut raportarea din iulie, foarte bună a fost la 68 petrolul, o corecție, a avut o urcare aici, e posibil și inflația să aibă un avânt. Acum, până pe 16 e posibil să mai vedem o raportare pe inflație, adică o vedem pe asta de acum din august, dar e posibil să vedem și pe septembrie. Oricum ar fi, cred că petrolul va tot corecta până în 66, poate chiar 64, până în FOMC și cred că în final decizia va fi de menținere a dobânzii de referință la același nivel și asta va da un imbold din nou pozitiv pentru piețe. Acum, hai să vedem când este midterms, alegerile midterms, că și asta este important. Date 2026 este de-abia în noiembrie, dar clar că o să înceapă debaturile deja din septembrie-octombrie, da? Până în noiembrie mai e. În noiembrie aproape de midterms, adică în octombrie-noiembrie, te poți aștepta o corecție inclusiv pe zona bursieră, ok? Inclusiv pe zona de bursă. Bun, deci asta e ideea. Dacă nu vedem chestia asta că se fructifică, adică o dobândă în urcare unde piața aproximează asta, cred eu că asta va fi surpriza care ar putea da un avânt piețelor de risc, deoarece tot se așteaptă la o creștere și de asta am văzut și corecții pe asset-urile de risc cât de cât după ședința FOMC și de-aia nici Bitcoin și nici ETH n-au avut o direcție în zona superioară, ci au testat spre zonele pe care le-am reliefat după FOMC, dacă mai țineți minte, și vă ziceam, nu vă entuziasmați, Bitcoin va ține 62.000 și ETH probabil nici măcar nu se va duce sub 1800. Imediat intrăm și la analiză. Dar asta a fost un punct bun, că n-ai văzut ETH sub 1820, un punct destul de bun pentru ETH la zona aia. De ce? Hai să ne uităm imediat aici ca să vedeți de ce zona aia e foarte importantă pe termen median. Aici și imediat vă arăt. Am văzut și în super chat, ne uităm imediat. Mersi Smoke Black, dacă vă place live apăsați butonul de like, nu vă obligă nimeni, informația este gratuită. Dacă ne uităm aici la ETH, da, putem să observăm, asta era cel mai rău caz, îl făcusem pentru cei de pe Patreon sau printre cele mai rele cazuri, în caz că Bitcoin face un nou minim sau spre un nou minim, asta era direcția pentru ETH, adică în zona asta. Dar vreau să vă atrag atenția acestui nivel, nivelul fiind cel de aici, 1829, cred că mai aveam un grafic imediat, da, ăsta. Bun. Ștergem un pic aici ca să fie un pic mai clar, un pic mai clar. Dacă ne uităm așa, da, zona asta, undeva la 1830, 1820 până în zona de 1845 e o zonă importantă. De ce? Ai avut aici ceva rezistență în iunie 2026, ai avut aici rezistență din nou
tot în iunie, dar pe 15 de 2 ori. Ai avut aici, în iulie 2026, rezistență, ai avut încă o dată în iulie pe 13 rezistență, ai spart în sfârșit nivelul ăsta, te-ai dus spre zona superioară de la 1946 și, după cum se poate observa, ai corectat suport în zonele astea și de aici ai făcut din nou bounce. Bine, atâta timp cât ține nivelul ăsta pe care ți-a luat ceva să-l spargi după ce ai picat sub el, rămân bullish pentru targeturi în zonele astea 2000-2037 în prima fază și ulterior 2200, poate chiar mai sus rămâne de văzut aici pentru ETH, dar singur va mai depinde de ce se mai întâmplă și în zona cât de cât macro. Dar direcția, dacă te uiți și pe daily, arată bine aici, arată de reacumulare pentru mai sus. Pentru ETH, dar probabil și pentru Bitcoin. RSI arată același lucru, are spațiu de manevră suficient de mare, RSI-ul e de-abia la 44 aici, stocasticul și el n-a făcut recross din regiunea asta, bine, arată bine, iar MACD cred că e cel mai pozitiv lucru, s-a făcut aici cross, recross, iar buyerii sunt în control. Ok. Atâta timp cât ține nivelul ăsta, buy sunt în control, fără discuție, 1830 aici la termen median pentru ETH. Sparge nivelul ăsta, atunci da, ne putem vedea pe aici și asta va depinde și de Bitcoin. Ați văzut că Bitcoin a avut și probleme pentru că acel cold wallet a fost spart, s-au pierdut din nou foarte mulți Bitcoin din cauza unui bug în momentul în care s-a creat acel cold wallet. S-a pierdut Bitcoin fără să faci nimic tu personal, îi pierdeai dacă aveai pe cold wallet-ul ăla și aveai versiunea nu știu care. Din nou, există în ambele situații, că ții pe exchange sau ții pe cold wallet, există un risc să pierzi monedele respective, dar pe cold wallet mai puțin, dacă te ții de Ledger, dacă te ții de Trezor sau de cele care nu au avut niciun fel de problemă, riscurile sunt foarte mici spre deloc, riscul mai mare e să pierzi cheia privat. Pe exchange, desigur, e cazul că ar putea da faliment exchange-ul respectiv și atunci papa la revedere, dar Mica cumva rezolvă asta. Ai mai multă siguranță, nu înseamnă că nu se poate întâmpla, dar ai mai multă siguranță aici, da. Acum, după această raportare, ETH BTC ați văzut că n-arăta prea bine la intro, acum ETH BTC din nou foarte bine. La fel ca la spot, nivelul important e 0028, în continuare cred că vom vedea mutarea asta de la ETH BTC, că acum că va retesta că nu, iar de la spot cred că vom vedea mutarea asta până aici. Trendul îți poate spune și GPT unde se schimbă. Acum cred că nu mai suntem în 2020 să nu mai știe lumea analiză tehnică simplă de bază, e destul de clar unde se schimbă la macro, 2300-2470, ultimul high de aici. Okay. Adică îți pare simplu, nu cred că e ceva ce zici și toată lumea zice pe chat, ce a zis Daniel Niță, da, n-a zis nimic, adică că asta poate să o vadă oricine și o maimuță dacă o pui acum și doar să uita la live-urile astea știa că ăsta e nivelul. Dar când se va întâmpla, deja FOMO va fi foarte mare aici, la fel ca la Bitcoin. De ce? Păi imaginează-ți și într-o piață normală asta ar trebui să se întâmple. Toată lumea așteaptă subsolul sub 50.000 în octombrie. Știți foarte bine, cu ciclul de 4 ani, numai în cripto vezi chestii de genul ăsta în care, băi, câteodată zici că e la virgulă, da, știm de ce e la virgulă, pentru că unele sunt făcute artificial, manual, cum a fost și aia din octombrie, când s-au evaporat 20 ceva de miliarde. Așa, dar într-o piață normală n-ar trebui să dai oportunitatea majorității să cumpere low din octombrie, ci ar trebui să le dai oportunitatea, nu tu dacă ai fi market maker, ar trebui să le dai oportunitatea să lichidezi niște shorts undeva pe aici, să le dai oportunitatea să cumpere spre 80.000 sau ceva de genul ăsta. De ce? Mulți așteaptă octombrie, prețul nu mai pică și atunci ce se întâmplă? FOMO, tata, am ratat bottom-ul. Deci sigur, așa se întâmplă. De cele mai multe ori s-a întâmplat și în trecut. Pe cripto nu neapărat din ciclicitatea de 4 ani, dar din faptul că mulți așteptau din nou retestul la 20.000 sau la 25.000 și nu s-a mai dus, s-a dus la 35-40 și a făcut FOMO la 40. Ulterior a ieșit în favoarea lor, desigur. Bun. Da. Bun, deci la Bitcoin nici aici, dar nu trebuie să vă spun unde se schimbă trendul macro, că ar trebui să știți, două linii aici, 82.077, depinde cum vrei să o privești, iar la intermediar zona asta de 71-72. Adică nu e mare lucru, o maimuță dacă o pui îți spune, nu e ceva wow, adică e cineva care nu știe asta pe chat sau lăsați un comentariu dacă nu știți unde se schimbă trendul macro pe un grafic, adică ai așa maxim în scădere și na, dacă nu mai faci un maxim în scădere și găsești suport aici,
Cumperi și apoi se întoarce la 20.000. Bun, cum ar trebui. Bun. Bun. Nu știu, nu cred că e Nvidia earnings azi. Se mișcă foarte greu acest laptop. Cred că trebuie să iau altul. Nu e pe 26. Da, e pe 26 august. Deci 26, 28, 26 avem Nvidia earnings, pe 28 vorbește la Jackson Hole. L-ați văzut pe băiatul ăsta, Leopold? L-ați văzut pe Leopold? Hai să mai închidem de aici, că poate nu-i place. Cred că trebuie să-i mai pun niște update-uri la software, ceva ce nu are. E bine că măcar suntem live. Bun, hai să vorbim aici de Leopold. Ați văzut? De Leopold, uite, vi-l pun pe ecran să-l vedeți cum arată. Vreo 25 de ani, un tânăr în floarea vârstei, dacă merge, bun, se poate observa, așa arată. Deci ăsta este Leopold. Ce a făcut Leopold ăsta? Păi a făcut un fond. A făcut un fond și l-a dus de pe la 200-250 de milioane pe la 40 de miliarde. Da, ați auzit bine. Un fel de Sam Bankman-Fried al timpurilor noastre din zona de equities, că de-aia ziceam un mic red flag. Apropo de Sam Bankman-Fried, acest Leopold chiar și-a început cariera, mulți ar spune la FTX, dar nu este corect, ci la un fond creat de FTX. Deci un fond, nu la exchange-ul FTX, ci la un fond care aparținea de FTX. Nu știm dacă s-au întâlnit cei doi, adică Sam Bankman-Fried și cu Leopold, dar acolo și-a început cariera după ce a ieșit din facultate. Un tip foarte inteligent, după cum se și poate vedea, dacă te uiți aici cum arată, adică pare destul de inteligent, nu numai dacă te uiți la el. Așa, nerdy ar zice mulți. Apoi, după ce a plecat de la Sam Bankman-Fried, de la fondul lui, s-a dus și s-a angajat la OpenAI și a lucrat cu un alt Sam de data asta. Vezi cum vine soarta și istoria, de data asta Sam Altman de la OpenAI. Și s-a supărat pe Sam sau cu cei de la OpenAI și a plecat și a făcut un manifest în care zicea că inteligența artificială va schimba fundamental omenirea, toate cele ce discutam și noi aici încă de la început. Asta a crezut și Leopold. Și a plecat, s-a supărat, a făcut manifestul ăsta și a făcut un fond, ceva cu awareness. Îmi ziceți voi pe chat cum naiba se numește, asta e așa. Da, nu știu, un fond care se numește ceva cu awareness, da? Bun. Și fondul respectiv l-a dus că ideea lui era tot ce ține de semiconductor, tot ce ține de inteligență artificială, tot va crește. Și l-a dus de pe la 200 pe la 40 de miliarde, sigur 40 de miliarde cu leverage, doar ce folosea 4, 5, poate chiar mai mult leverage, da? Adică îți amintește de zona de criptomonede din 2021 sau dinainte de 2021, că se folosea leverage și dinainte, da? Mai puțin. Ați amintește de perioada respectivă. Deci acea 40 de miliarde nu erau toți banii lui, ci erau și banii împrumutați cu leverage și a ajuns la acea valoare. Acum, ce știm despre leverage? O mică discrepanță în preț de vreo 10, 15, 20%, în cazul lui probabil spre 20%, având în vedere că n-avea leverage mai mare de 5x din ce am înțeles, putea să-ți pierdă toți banii, asta era ideea. Da? Asta înseamnă leverage și noi de aici din cripto înțelegem asta. Ce s-a întâmplat? A intrat foarte bine în SanDisk, a intrat foarte bine în toate aceste acțiuni importante. În Intel parcă avea, în Micron parcă avea, a intrat foarte devreme, da? În 2026 pe ideea că astea vor crește și infrastructura pe inteligența artificială va crește exponențial. Pe asta a creat fondul, că totdeauna trebuie să ai o teză când creezi un fond. Teza lui era asta, inteligența artificială, tot ce ține de infrastructură și de bază, va crește exponențial. Și a băgat de vreme, a făcut banii respectiv, cu cât făcea bani, cu atât putea să ceară mai mult pentru că arăta niște rezultate și zicea, ok, avem rezultatele astea, vrem bani mai mult. Și desigur a luat bani. A luat bani de la
fonduri de pensii, dacă îți vine să crezi așa ceva, pentru că ei au dat bani fără să îl întrebe poate, băi, ok, care e risk managementul tău în pozițiile astea, a luat bani de la persoane foarte influente, de la alte fonduri și a tot dus mai departe și mai departe și mai departe, crescând ulterior până la 40 de miliarde. Ce s-a întâmplat? Cei de la Citadel, Citadel, care știm foarte bine că se presupune că a manipulat prețul Bitcoin, nu știm dacă îl mai manipulează sau nu, dar ci că l-a manipulat destul de puternic. Știți cum pica Bitcoin, frate, când se deschidea bursa? Buf! În jos, deodată, ci că cei de la Citadel aveau niște ordere și niște roboței pe acolo și se jucau un pic, testau apele și au făcut mulți bani, au raportat anul trecut vreo 10-15 miliarde în revenue sau ceva de genul ăsta. Așa, cei de la Citadel, tipic, înainte de ședința FOMC, și v-am zis și data trecută la ședința FOMC, că ei ziceau că va crește dobânda de referință, cu toate că nimeni nu zicea asta. Cei de la Citadel, care sunt și ei un fond quant foarte respectat, au venit odată cu titlul ăsta, va crește, știm, va crește dobânda de referință și va da un șoc în piață. Ce s-a întâmplat? Au picat semiconductorii, desigur, poate s-a panicat 1-2, dar ulterior probabil au fost niște mecanisme acolo, inclusiv a celor de la Citadel, poate în joc, nu știm, asta e o presupunere în mare parte, la fel ca și pe partea de Bitcoin, da? Așa, și au picat, a picat Micron, ați văzut, s-a dus la 700, a picat SanDisk în cap, 30%, 40%, adică ați văzut, da, ce s-a întâmplat pe semiconductori. E bine, în toată chestia asta, domnul Leopold probabil se juca ceva pe calculator sau era pe la golf sau ce fac tinerii pe la 25 de ani, au fi fost pe la Beach Please, pe la asta. Da? Și deodată poate a primit niște notificări cu niște lichidări, îți dai seama, nu? Că asta se întâmplă în momentul în care îți pică, ești pe leverage și îți pică deodată aceste acțiuni și unele poziții au fost închise, unele aproape de lichidare și până la urmă cine l-a salvat? Păi Citadel. Citadel a cumpărat tot fondul. După ce au zis că vai, crește dobânda, să vedeți, o afectează piețele, după ce n-a crescut dobânda, piețele au avut un rebound extraordinar. Ne uităm acum la Micron, ne uităm la Nvidia, ne uităm la SanDisk, ați văzut ce buf, urcări. Vine Citadel, cumpără fondul băiatului ăsta și ce zice? Întoarce armele și zice: suntem bullish pentru finalul de an, S&P 8.000, 9.000, 10.000, 1-0, 2-0, 3-0, 4-0. Bun, și l-au executat pe Leopold, dar oricum, aprecier, pentru un puș de 25 de ani cât are el, să fie ajuns la nivelul ăsta nu e rău, n-a făcut ca în cazul lui Sam Bankman-Fried, a știu când să dea înapoi. Că și dacă Sam Bankman-Fried făcea deal-ul cu CZ, nu mai ajungea la pârnaie. Nu numai că nu mai ajungea la pârnaie, acum era printre cei mai buni investitori din istorie, îl bătea la fund pe Leopold, având în vedere că a investit în OpenAI, a investit în Anthropic, a investit în toate companiile care au urcat exponențial fondul lui, dacă nu îi lichida Guvernul Statelor Unite pozițiile din FTX. Desigur, a greșit pentru că a folosit banii altora, banii clienților, nu altora, banii clienților de la FTX. S-a prins CZ și uite că dacă n-au făcut deal-ul, același lucru vrea să facă și CZ. Același lucru ce a făcut Citadel vrea să-i facă CZ lui Sam. Și să ia toată compania. Țineți minte că o scoatem noi, facem deal-ul, luăm noi FTX-ul, același lucru, aceleași tactici. Astea să fac acolo, astea sunt învățate. Inclusiv Sam Bankman-Fried a început la Citadel, dacă nu știați. Deci da. Deci asta e povestea lui. De aici, al lui Leopold, felicitări că totuși, la vârsta asta a dat un eșec, dar nu un eșec atât de mare și chiar a ieșit chiar bine din povestea asta. Dar, desigur, el mai avea investiții și în zona asiatică și ce s-a întâmplat și pe Kospi, care acum se tranzacționează mai rău ca un meme coi. Bun. Margin call și a sunat Mike Griffith de la Citadel, da.
Așa, situational awareness, așa, ai dreptate, așa se numește fondul lui, situational awareness, pentru că ăsta era mesajul lui după ce și-a dat demisia de la OpenAI, a scris vreo 160 de pagini, naiba, numai eu și cu băiatul ăsta ce mai scriem 160 de pagini. Apropo, dacă n-ați văzut pulsul pieței, îl puteți vedea la mine pe site sau pe Patreon cu ce poziții mai mă uit pe săptămâna asta, adică cu zona de playbook îl găsiți pe Patreon, da? Acolo. Și tot așa găsiți vreo 20 ceva de pagini, da, e mult mai structurat de data asta, arată mult mai bine și mult mai ușor de citit. Nu știu dacă l-am pe aici să-l deschid să vi-l arăt, dar e mai ușor de citit față de cazurile precedente. Ia stai așa să văd dacă îl găsesc să-l deschid. Dacă îl găsesc, îl deschid și vă arăt că arată mult mai bine. L-am mai structurat cu Claude, desigur. I-am făcut o structură mai ușoară de înțeles, decât până acum și arată cam așa. Adică arată structurat mai bine. Mult mai bine și mult mai ușor de citit și ce poziții vreau să iau din primele paragrafe, adică ca să nu... Desigur, sunt unii care sunt foarte interesați și citesc tot, adică citesc tot ce se întâmplă aici, plus ce vă ziceam la final, dar îl puteți găsi și pe cel free, gratis, îl scriu cu plăcere, chiar dacă mi-a timp, sunt pasionat de treaba asta. Nu mă interesează cine se uită, cine nu, dar se poate vedea că nu mai merge tastatura. Ceva se întâmplă aici, bubuie poate până la urmă, nu bubuie, vom vedea. E destul de încins. E destul de încinsă, se încinge treaba. Dacă cumva dispar, vom vedea. Bun. Gata, așa revenit. Deci mergeți pe danielniță.ro și îl găsiți și varianta free aici. Se poate observa pe zona de update. Pe zona de update și o să dăm și un zoom și găsiți aici weekly brief free și varianta pro în secțiunea o găsiți în secțiunea de Patreon, da? Dar o puteți citi, o scriu cu plăcere, ideile sunt ale mele, desigur structura este făcută cu inteligența artificială, pentru că nu mai stau să fac eu structura în 2026, adică să structurez eu textul și toate cele, structurez în mare parte ideile de aici. Bun. Bun, deci intrați pe danielniță.ro și o să mergem și noi imediat. Deci asta e povestea acestui băiat, suntem live 2 ore și 24 de minute. Bă, nu știu cum au trecut, dar au trecut destul de repede. Nu mai vomita pe tastatură. Cine? Eu? Nu vomit pe tastatură. Mă țin în continuare destul de în formă. Cred că n-am mai fost atât de în formă la nivel fizic de mulți ani de zile. Deoarece chiar merg la sală destul de des. Adică aproape în fiecare zi când pot. Câteodată poate nu pot, dar merg și sunt în formă. După ce ieșim din zona asta de bear market, să vedeți ce formă. Bam, six-pack, pătrățele astea. Nu știu, six-pack nu cred că pot să fac, pentru că nu mă țin de un lucru critic. Băutul de apă și mâncatul de prostii. Acolo mă țin câteodată. De mâncatul de prostii sunt bun. Și nu poți să ai pătrățele când mănânci prostii. Și nu ții deficitul caloric, că doar ăla contează. Bun. Voi aveți pătrățele sau nu știu. Eu am avut o singură dată pătrățele în viață când aveam 12 ani și erau pătrățele de la coaste. Pentru că atunci mâncam foarte puțin. Unii ziceau că sunt chiar rahitic și atunci erau niște pătrățele naturale. Bun. Nu că nu aveam de mâncat, că îmi dădeau părinții mei, dar nu prea mâncam ce îmi dădeau. Deci, na. Sau, Daniel, știi dacă se mai poate deschide poziție futures pe Binance? Din câte am văzut eu, da. Din câte am văzut eu, da. Poți deschide poziție futures pe Binance, pe BNFCR sau cum se numește acel token de l-au ei pentru futures. Deci nu s-a întâmplat nimic pe România încă, acum vom vedea. Căldură mare, mon cher, căldură mare aici unde suntem. Despre ce vrei să mai discutăm înainte să intrăm pe această frumusețe de piață financiară și să vedem ce s-a mai întâmplat între timp. Da, vedem aici dashboard-ul, vă lasă și robotul. Aveți aici chatbot-ul, nightbot-ul sau cum se numește zilele astea. E pus de mine, deci nu-l înjurați, îl găsiți și pe el pe chat. Vine moetul pe live curând. Nici chef de moet nu mai am, vezi? Fără moet arăt mult mai în forță. Ce fac aici mușchi? Nu se vede până asta, dar dacă mă dezbrac, bun. Bun, mai departe. Bun, vine momentul, au scos aplicația din Google Store, da? Au scos Binance-ul din Google Store? Nu știu, eu sunt pe Apple Store și merge încă și o am, deci în continuare merge.
Bun. Și nici nu am depășit 500 de vizitatori. Unde n-ai depășit 500 de vizitatori? Azi mă aud, știu că mi-a lăsat cineva un super chat. Stai să nu mă înjure. Ia stai așa, că dacă mă înjură am pus-o imediat. Bun, Jonathan Sampolski, creatorul Caspa, este în România cu Vlad. Ar fi foarte interesant Daniel, o discuție cu el. Nu știu ce să zic. După cum ați văzut, nu prea sunt atât de interesat de a mai avea, să zicem, atât de mulți creatori din zona asta. Oricum n-am avut, adică prea mulți invitați, dar nu știu despre ce am putea discuta în mare parte. Caspa știu ce este, nu e rea spre deosebire de alte monede, dacă ne uităm pe Caspa. E aproape acolo de Bitcoin, probabil Bitcoin Maxi sunt foarte atrași, dar graficul arată așa. N-arată bine, adică a avut o traiectorie foarte pozitivă aici, dar acum clar că e o zonă de bear destul de largă. 0013, 0016, ok? Aici cel mai probabil, real vorbind pentru Caspa. Da, arată rău graficul. Asta nu înseamnă că nu poți să ai ceva utilitate, având în vedere că asta știu că se minează. Acum n-am mai fost la atent să văd ce s-a mai întâmplat după aici. Top holders hold 58% din supply. Bun. Deci asta nu e chiar excelent, de asta poate a stat și mai mult. Poate, la descentralizare nu este excelent, dar la faptul că se menține bine, ok, uite, Binance, de exemplu, e foarte centralizat în cine deține monedele și se ține bine. Dar, da, de obicei nu, pe zonele astea mai bine discutăm noi și ne poziționăm noi decât să aducem oameni. Poate, nu știu, cineva din zona de fonduri sau cineva pe economie sau așa, da, cu discuții mai interesante, plus că trebuie să vorbim și engleză, nu? Presupun, nu că e un problem pentru mine. Sau poate nu e problem, poate pentru mulți de aici, dar nu știu dacă ar fi un interes atât de larg, dar apreciez. Bun. Apreciez comentariul. Mi-e dor de vremurile acelea când Moon Baby moare. Sunt apuse, nu trebuie să-ți fie dor de ceva care a apus, ci trebuie să te gândești cu plăcere la momentele alea. Și o să mă gândesc toată viața cu plăcere la ele. Nu înseamnă că nu vor mai fi, dar nu din asta trăiesc gen la a avea numai momente de genul ăla. V-am zis, mie îmi plac mai mult momentele de genul ăsta, în care aici poți chiar să structurezi idei foarte bune și să faci poziționări foarte bune spre deosebire de zonele de hype. În care acolo oamenii sunt diversi și din diferite zone și cu diferite așteptări. Aici cred că poți să construiești mult mai bine. Și de asta zic, mulți nu înțeleg. Din punctul meu de vedere e o oportunitate foarte mare. Mulți pleacă în alte piețe, investesc în alte piețe, ok, de înțeles, nu ce nimeni să nu investești, și eu investesc în alte piețe financiare. Dar să renunți de tot nu mi se pare o idee bună, având în vedere faptul că cripto ți-a arătat că poate să facă foarte bine când e în trend. Ok. Bun. Confirm, Binance nu mai este în Google Play Store și update-ul se poate face doar de pe site-ul Binance. Ok. Am înțeleg că ușor încearcă să le execute sau... având în vedere problemele actuale cu energie, cum vezi evoluția hidroelectrică în viitor? Din ce înțeleg, vor investi și în stocare în viitor. Păi, hai să căutăm tweet-ul meu, mai țineți minte? A făcut 1000 și ceva de like-uri acum un an jumate, nici nu mai știu. Ceva pe acolo, prin zona asta, nu știu cum să-l caut, ia astăzi dacă îl găsim. Îl caut imediat, fix pe faptul că România are energie, chiar multă și în exces, iar noi importăm energie. Și am zis, băi, cum adică dacă noi avem în exces? Cum adică noi importăm energie la un preț mai ridicat? Nu, ți se pare într-un fel, cum ar zice un clasic, noaptea minții, nu? Așa ceva. Dar hai să vedem dacă găsesc eu tweet-ul respectiv și apoi intrăm și în ideea și în discuția asta pe energie. Da? Ce se întâmplă în momentul de față când guvernul vă spune tot vouă să stingeți becul. Deci tot noi trebuie să rezolvăm problema energetică. Noi întotdeauna trebuie să le rezolvăm pe toate. Da, hai să vedem cum să o caut. Era ceva stocare. Dacă caut stocare îl găsesc aici. Bun. Prețul gazelor nu o găsesc. Din păcate cu stocare. Imediat. Uite, gata.
Asta este postarea pe adresa lui Sebastian Burduja. Nu înseamnă neapărat că e vina lui Burduja la ce s-a întâmplat aici, dar el era în momentul ăla ministrul energiei, da? Ministrul pe energie aici, de asta am zis Sebastian Burduja. El se ocupa de partea asta energetică și era ministru atunci. Aceasta este din 2025 februarie, deci un an și ceva, un an jumate, această postare de aici. Cumva nu e să zic că anticipam ce se întâmplă aici, dar am să așa. Domnule Burduja, care este motivul pentru care România importă energie scumpă de la Ungaria, Bulgaria și Serbia, exportă ieftin în momentul în care România are surplus de energie? Importăm cu 170 de euro aici și exportăm cu 115. Ce trebuie făcut ca România să crească prețul și să nu mai piardă valoare în acest schimb comercial? Ți-am dat tag în comentarii, e foarte interesant și a răspuns undeva pe aici, din câte țin eu minte, acum nu știu, căutați voi, știu că răspunsese la un moment dat, cred că în acest comentariu, cred că a răspuns undeva, dacă țin eu bine minte, nu știu, parcă răspunsese, dar asta era ideea de aici. De ce se întâmplă asta? Dacă problema asta ar fi fost rezolvată, adică dacă rezolvam problema de stocare, nu e de azi de mâine, e din 2002, anii 2000 problema asta pentru România. Ultima secetă masivă a fost până 2002-2003 atât de mare, încât să ai probleme energetice și să te adresezi populației să stingă becul. Da? Asta m-a întâmplat acum mulți ani de zile. Ați văzut Dunărea și aia la un nivel foarte, foarte scăzut. Dar problema principală e din stocare. Da? 1. Stocare. Noi creăm energie pe toată durata anului de acoi, noi o creăm, nu putem stoca, o vindem la vecini, vindem la ucrainieni, vindem la ungari, vindem la bulgari, vindem în toate direcții pentru că nu putem ține și o vindem ieftin. Ce se întâmplă în momentele când nu avem, că la un moment dat, da, nu mai e suficient, că nu poți să faci o stocare simplă, așa, din nou importi energie tot de la ei. Și e energia ta într-un fel, da? Deci tu le dai lor am explicat aici, da, cu 170, adică tu o cumperi de la ei cu 170 și tu le dai cu 115, ok? Și apoi ei cu 170 înapoi. Păi îți dai seama că își freacă mâinile de fiecare dată când se întâmplă asta. Da? Și faptul că nu putem stoca a dus la acest lucru. Nu mai avem hidro, eoliană și cu solar nu mai fac față, seceta asta, da? Și nu mai energie. Și desigur, cine trebuie să salveze din nou situația, că m-am și enervat pe Twitter zilele trecute, tot noi, populația, da? Nu politicienii, nu oamenii din presă, nu, noi trebuie să salvăm din nou situația și să stingem becul. Stingeți, cetățeni, între ora 8 și ora 10 becul. Păi ce suntem în comunism? Întrebarea e cum s-a ajuns aici. Nu zic că e doar vina lui Bolojan. E vina tuturor de până acum. Că n-au făcut nimic. Da? Deci n-au făcut nimic ca să ducă niște stocare în plus pentru România, să poată stocheze energie și să nu aibă aceste probleme. De ce n-au probleme bulgarii? Nu? Că și la ei, Dunărea și seceta, și de ce n-au probleme ungurii? De ce n-au probleme ucrainienii? Nu? De ce n-au probleme? Păi n-au probleme, că ea mai fac și ceva. Da? Și tot noi aici întotdeauna ne plângem de milă. Și tot noi trebuie să salvăm. Când e o problemă financiară, tot noi suntem ăia care trebuie să salvăm și guvernul mărește taxele, după cum ați văzut. Și oamenii aplaudă. Da, e ok, nimeni în stradă, numai când vin rușii, atunci e problema majoră. Nu în momentul în care e nevoie de noi pentru a salva economia care au nenorocit-o politicienii. E nevoie de noi să salvăm țara în momentul în care e o criză energetică. Păi da, voi ce faceți? De ce mai avem nevoie de voi? Punem un AI și gata, mă! Știi, măcar că ăla poate ia decizii mai bune și face lucruri mai bune decât voi. Și acum, desigur, de ce m-am enervat aici? M-am enervat pentru că ați văzut anumite personalități din presă spuneau: astăzi nu mai bag la spălat de 2 ori, bag o singură dată, vrem să salvăm România, poți să faci și tu același lucru. Și apoi
personajul ăla se duce la Beach Please la Nibiru și petrece pe acolo. Ok? Ăla consumând desigur energie. Locul ăla consumând energie, el ducându-se de la el din studio, de unde a zis că domnule, faceți risipă de energie. Hai să ne strângem cu toții, toți românii, să nu mai consumăm, uite, nu mai bag la spălat decât o dată. Așa, ori să duce la Beach Please, unde se consumă foarte multă energie. Nu zic că e o problemă. Oamenii își fac concertul acolo, treaba lor. Ok? Nu trebuie să fie o problemă într-o economie reală. Dar asta zic, eu nu mai pot. Eu pur și simplu nu mai pot cu ăștia. Nu mai pot cu ăștia. De-aia am fost și ironic, nu? La adresa lor. Că ziceam, dragi români, haide să ne punem cu toții să rezolvăm problema energetică. Dar între timp eu iau avionul privat și vedeți voi ce faceți. Deci tot noi. Deci niciodată regulile nu sunt pentru ei. Întotdeauna când zic trebuie să facem, e de fapt pentru tine. Tu trebuie să faci, ei nu trebuie să facă tată nimic. Noi întotdeauna trebuie să salvăm situația României, ok? N-ar fi bine să o salvăm și în alte direcții, adică când se întâmplă lucruri de genul ăsta să fim mai vocali, să tragem politicienii de mânecă. Băi, ce s-a întâmplat până acum? Să nu mai fim atât de duși cu deval câteodată când se votează într-o direcție sau alta din diferite perspective și să fim mai cu creierul pe umeri. În general poate și să spunem lucrurile pe nume și să ne revoltăm nu numai când vin rușii, că e normal să te revolți când vin rușii, nu? Dacă vin, că n-au venit până acum, îi așteptăm încă o țară NATO, deci o țară NATO, populația e frică că vin rușii. Deci și asta o demență. Deci tu ești în NATO și ți-e frică că vin rușii peste tine. Păi atunci de ce mai ești în NATO dacă ți-e frică că vin rușii peste tine? Nu e articolul 5, adică de ce trebuie să ne fie frică de ruși? Aia ruși nici măcar n-au luat Ucraina, zvai mama lor. Adică zvai mama lor, bă, ne frică de ruși că vin peste noi, mă. Ai mai zis, noi suntem mai ruși ca rușii câteodată și de fapt rușii noi suntem, nu rușii, că ea greu să ia și Ucraina, înțelegi? Deci da, asta e problema, trebuie din nou să o rezolvăm noi. Acum, eu sunt pro în a salva planeta, eu sunt pro în a consuma mai puțin și fac eforturi, mai ales că sunt în Olanda, încerc, nu știu dacă ați văzut postarea mea, dar am dus niște cutii la reciclat. Îmi donez hainele în fiecare an, 50% din hainele pe care le port, nu le port, de obicei știi cum e, Pareto. Cumperi prea mult și asta e o prostie, da? Și folosești doar 20%. 80% nu prea le folosești niciodată. Și unii mor de foame. Fix așa e. Dar eu fac eforturi și întotdeauna am zis oamenilor să facă și ei cât pot, ok, eforturile respective. Nu e vorba despre asta, ok? Nu e vorba că sunt eu ironic. Sunt la adresa lor, ok? Fix din motivul ăsta, că ne iau la mișto. Bă, ne iau la mișto. Păi dacă ne luați la mișto, nu trebuie și noi să fim ironici? Da, tot noi o să salvăm situația, că cine naiba o salvează? Cine o salvează dacă nu o salvăm noi până la urmă? Bun, dar hai să vedem aici. N-am găsesc postarea respectivă. Uite. Na. Am zis că am reciclat și am băgat toți banii direct în ETH și de fapt i-am donat. După cum poți să vezi aici, în Olanda te duci, au sistemul ăsta, au și în România. Îmi bagi cutiile pe care le mai folosești, sticle, peturi, ce vrei tu le bagi și bam, 2 euro. Da, aici. Poți să folosești desigur în Olanda pentru a cumpăra de la Albert Heijn sau din altă parte a cumpăra mâncare și îți cad ăia 2 euro în mare parte. Dar din nou, nu e problema populației, că populația e ok, face întotdeauna eforturi. Problema e să nu mai fim și noi în asta, în problemele astea care tot vin peste noi. Bă, dar noi nu avem oameni care fac ceva. Păi dacă nu fac nimic, atunci de ce îi mai ținem, nu? Asta zic. Dacă nu fac nimic, hai să votăm cu toții unei ai. Și eu zic că poate ia decizii mai bune, nu Claude, decât iau băieții ăștia. Și avem doar pe un funcționar. Ce zice mă Claude la ora 3 dimineața? La ora 3 dimineața zice Claude, cum rezolvăm problema energetică a României? Uite, construim nu știu câte, uite atâtea ne ia, uite atâta trebuie să dăm. Și un funcționar așa acolo care aprobă și apoi le pune publice. Asta a zis Claude, uite asta facem, sunteți de acord? Da. Perfect, asta se face. De ce avem nevoie de 500.000 de parlamentari? De ce avem nevoie de toți ăștia? Păi nu se vede, bă, adică nu se vede, nu fac nimic. De ce avem nevoie de ei? Asta e o întrebare. O întrebare pentru voi, de pe chat. Ce nevoie e? Ce nevoie e în momentul în care
Suntem în criză energetică, ne ia în surprindere, vine iarna, ne ia în surprindere, se întâmplă că nu avem prim-ministru, ne ia în surprindere, wow, nu știu cine câștigă alegerile, ne ia în surprindere. Bă, dar toate ne iau pe noi în surprindere, adică asta zic, e ceva ce nu ne-au luat în surprindere până acum sau e ceva? Eu zic, hai să punem pe Claudiu, punem Claudiu, bă, Claudiu, ca să sune mai bine pentru toți românii, îi zicem Claudiu. Deci Claudiu AI, așa putem să-i zicem, îl punem pe el acolo și ce zice Claudiu AI, trecem așa, dăm un pic cu ochii să vedem dacă a luat o razna sau nu, bam, pune un funcționaraș stampila și gata, tată, s-a dus mai departe și trec băieții la treabă. Ce ne trebuie 15.000 de parlamentari? Că oricum, democrația, care? Care? De unde? Vreau să spun de ce îi ținem, pentru că suntem luați ostatici de ei. Deci ne-au luat ostatici, dacă iese lumea în stradă nemulțumită, e luată la bătaie de căței lor. Da, e și asta, nu știu ce să zic despre acest comentariu. Bun. Am făcut un research, dacă vin rușii și intră în Moldova sau să zicem cade Odessa și prin Ucraina, România singură îi sparge fără NATO, fiindcă ne ajută enorm relieful geografic. Păi n-au putut turcii, mă, să intre. Adică n-au putut turcii, intră rușii. Asta zic. Oricum, rușii n-au avut niciodată chef să ne cucerească, dacă țineți minte. Ne-au cotropit. Asta e destul de clar. Ne-au cotropit. Știți, al doilea război mondial trebuie să fie cu noi. Pe urmă au venit, ne-au luat aurul și toate cele. Știu istoria proastă cu rușii și nu-mi plac. Nu-mi plac, nu vreau să-i văd, adică până în România vreodată. Dar asta zic. Unde vin rușii când noi suntem în NATO? Pe unde vin? Asta zic. Pe unde vin? Unde vin? Nu ne apără și pe noi Franța, nu ne apără și pe noi Statele Unite, nu ne apără și pe noi. Unde vin rușii? Adică asta e întrebarea cu rușii mereu pe care am avut-o și mereu l-am pus-o, că mai aveam discuții cu oameni. Aoleo, vin rușii, dacă nu, asta, aoleo, să vezi, votăm cu ăsta, scoate țara din nu știu ce, nu mai vin rușii. Zic, bă, stai, suntem în NATO? Da. Nu, că ne scoate din NATO. Știi că nu poate să ne scoată din NATO, pentru că nu așa merge. Nu, că nu știu ce. Zic, ok, bine. Bine, vin rușii. Ok, vin rușii și acum dacă vin rușii și n-au ajuns rușii, păi ăștia cine sunt? Asta zic, dacă ăștia nu-s rușii, îți dai seama cum era cu rușii? Mama mia! Deci dacă ăștia nu-s rușii, taxele au urcat, TVA-ul urcat, n-avem energie, stăm în cur gol. Bă, cum era cu rușii? Asta zic, zici că rușii chiar sunt la putere, euro. Unde e euro? E la 5,23. Parcă rușii au venit la putere deja. Adică, nu? Sau cu rușii deja nu mai existam ca țară. Dacă erau rușii, ziceau, gata, desfințăm, o facem Rorusia. Bun. Bun. Ai zis foarte bine, Daniel, cu NATO. E de noapte aminti să crezi că te atacă rușii. Păi ei nu pot să iau Ucraina, înțelegi? Deci, cât e? 2022. Suntem în 2026. Putin a zis operațiune specială, o nenorocim. Au trecut 4 ani de zile. Mai repede îi atacă ei așa. Mai repede ucrainenii acum cât de puternici sunt. Ai văzut câți bani au luat. Mai repede ăia intră peste ei. Știi cum e? Bă, dacă nu poți să-i dai lui unul mai mic așa, să-i dai 4 ani de zile, îi dai, poate ăla mic vine odată noaptea cu cuțitul și gata. S-a terminat povestea, nu? Se poate întâmpla. Adică dacă se mai supără Zelenski de 2 ori și mai ia niște rachete Patriot, se duce noaptea ca hoții odată peste Putin și bam, dacă 4 ore au rezolvat o singură noapte, mă. Bun. Una e că vin rușii și alta e să vină bolșevicii. Acum au venit bolșevicii. Bun. Bună seara, suntem live de o oră și 45 de minute, ne-am încălzit bine aici. Ce subiecte mai sunt hot? Deci asta cu energia am rezolvat-o. Noi o rezolvăm de fiecare, deci stingem becul cât e ora 9, dar asta probabil nu se mai uită atât de multă lume la live-ul ăsta, că au stins lumina, am stins becul. Și aia e, s-a stins becul, s-a stins tot. Am vorbit și despre Leopold, vorbim și despre SpaceX, imediat, pică, dar vrem să mai pice. SpaceX-ul, hai să vedem pe la ce nivel e, minus 13, Elon Musk, 13% pentru SpaceX, aici s-a dus bine, în timp ce aurul, vă ziceam să-l urmăriți pentru niște urcări aici, pe 4300, aproape acolo, ăsta l-am shortat, nu mai am treabă cu el, să ducă la 0 dacă vrea petrolul, sau la 1000 acum, cum ziceau analiștii, se duc la 1000 se duce petrolul.
Bun, altceva, nu știu dacă, o să ne uităm și o să analizăm imediat, da? Înainte să intrăm mai adânc în piețele financiare, putem să mai discutăm și despre alte subiecte pe care poate le doriți voi așa de actualitate, ce s-a mai întâmplat, vreți să vorbim poate despre faptul că acum și partenerele președinților, politicienilor trebuie să arate câți bani au. E important, da? Ați văzut că n-a arătat tot câți bani are. Da, n-a arătat tot. Vedem acum dacă legea asta trece și că o să treacă. S-a pus PSD-ul cu aur. Dacă vor fi forțați să arate toți, că așa îți dai seama, să dă legea, dar până la urmă unii trecem cu vederea, pe unii nu. Dar cum ziceam, mai multă transparență este bună. Vrem să vedem câți mai mulți politicieni, că vin și ne spun, ok, câți bani au, nu numai ei, dar și cei pe care de obicei pun bani. Pentru că ați văzut, politicieni nu țin banii pe numele lor. Că da, mai vine unul, te mai face, te mai drege, te mai dă în judecată, mai furi și tu, mai pui așa, dacă pui pe numele tău, intri tu la pușcărie și de ce. Până să fac acest research, bineînțeles că eu nu știam că e armament deține România și ce au achiziționat. Da, România are armament, o să fie greu oricum pentru ruși să ne ia. Dacă vor, n-au nicio șansă, după cum vă ziceam. Bun. Întreabă Bolojan la ce oră stingem lumina. Ruby e expirată. Da, oare la ce oră stingem lumina? Noi o stingem, da. Asta zic. Păi e ceva care nu puneți în cârca oamenilor? E ceva? Orice se întâmplă e în cârca noastră. În cârca oamenilor. Orice se întâmplă în țara asta e în cârca noastră. S-au tăiat banii politicienilor? Până acum? S-au prins, ați văzut că acum vin peste noi în diaspora. Nu mai au bani în România, au zis că dau faliment afacerile, ce facem, a scăzut consumul, au ăștia bani în diaspora, cum au votat? Păi știm cu toții cum au votat, ia să mergem peste ei. Hai să mergem peste ei în loc să meargă peste cei care știm cu toții că au făcut evaziune de milioane, se duce la Tanti Nuții să ia și aia 1000 de euro pe care Tanti Nuții a făcut-o la roșii până Olanda. Se duce și peste Tanti Nuții. Acum, desigur, e și o exagerare. Am postat reel din live-ul trecut pe Facebook, nu știu, stai așa, dacă îl găsim, că nu știu dacă s-a logat pe Facebook, ia stai așa, ia. Și am primit niște comentarii interesante aici, dacă îl găsim le citim împreună. A făcut, țineți-vă bine, a făcut undeva la 90.000 de vizualizări pe Facebook. Deci pe Facebook, întotdeauna când e vorba de taxare, întotdeauna oamenii vin și comentează, deoarece, dacă Tanti Nuții face 1000 de euro și poate nu i-a declarat, zice, aoleo, vine ANAF-ul peste mine și mi-a de noi 1000 de euro, vrea să mă taxeze și da, și persoanele astea sunt cumva în afara legii, dar nu trebuie să începem cu ele, nu? Să începem cu cealaltă. Dar dacă vă pun aici acest video, vă puteți uita singuri, da? Să vedeți aici comentariile, că sunt spumoase, putem să trecem prin ele dacă vreți. Un pic, înainte să mergem la alte subiecte, dacă aveți subiecte și ceva care eu nu v-am spus încă, putem să o facem, trecem și în piețele financiare, ajungem și la șomaj, îi salut și pe cei din reluare, aveți timestamp mâine dimineață pe la 10, așa, și vă puteți uita exact la zona în care vreți voi. Dar imediat vă pun și vouă pe chat aici să vă minunați în comentarii, ok? Să vă minunați în comentarii. Dacă vreți să vă uitați în comentarii, o să și le citim împreună, dar aici m-au descoperit pe Facebook. Deci persoanele între 50 și 70 de ani, că m-am și uitat, cine s-a uitat la video ăsta, m-au descoperit pe Facebook. E o altă lume, atât pot să spun, e o altă lume. Cea de pe Facebook e o altă lume, cea de pe TikTok e o altă lume, cea de pe YouTube e altă lume. Și hai să ne uităm aici la comentarii să vedem. Comentariile. Uite, vi le las aici. Genică spune: ANAF ar trebui să recupereze averile furate de la hoți și borfașii care au devalorizat țara. Și am răspuns și eu, adevărat. Ultima soluție, închis contul în România, că hoții de la guvernare nu-i mai satură satana de banii de pe spinarea oamenilor care mincesc din greu în străinătate. ANAF să ia taxe de la ONG-urile străine din România care declară profit zero.
Nu mai au bani pentru cămătarul de... Și aici se referă la Zelenski. Eu vă zic că asta nu sunt opiniile mele. Astea sunt opiniile oamenilor din comentarii. Ce treabă ai tu cu mine? Dacă în țară nu am nimic, casă, mașină, etc. Taxele le plătesc în țara unde stau. Unde am casă, mașină, etc. Cât am stat în țară, mi-am plătit taxele. Dacă în țară nu mai am nimic, ce să plătesc? Zice Marian. Plătesc ca să aibă statul bani să plătească taxe de protecție cămătarului de Zelenski. Bun. ANAF nu mai are bani pentru Ucraina și Moldova. Sau nu mai au bani de furat. Lumea care lucrează în străinătate a muncit cu transpirația. Asta sunt de acord aici. Cinstiți, dar hoții care trândăvesc în scaune acolo, de ce nu merge ANAF-ul, sunt protejați. Foarte adevărat. ANAF trebuie să iei la purecat toți politicienii, PSD, PNL, asta am zis și eu de multă vreme. Deci stă aici în tandem cu Salarzi Anico, care au fost în Parlament din 89 până în prezent. Nu are nimeni ce să ne facă, fiindcă noi am plătit miliția de euro în diaspora până am intrat în Uniunea Europeană, așa să ne pupe în față toți din diaspora, hoților și borfașilor. Îi ziceam eu, da, avocat, salut, păi avocat e gratis dacă eu lucrez în 2000 afară și fac declarații de venit anual la în casă, bla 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 bla, domiciliu în România, bla bla. Bun, hai să vedem aici. ANAF ar trebui prima dată să se uite la Ciolacu și pe urmă la diaspora. Lucrez afară și declar la statul român. De ce? Pretinde statul român taxe de români plecați? Cu ce mă ajută statul? O întrebare foarte bună. Nu poți cumpăra un apartament fără să demonstrezi de unde ai bani. Ok, rezidența fiscală intră automat. Nu este adevărat. Deci, m-am interesat și eu, desigur, pentru că și eu sunt în afara țării. În momentul când pleci, da, nimeni nu face asta, trebuie să te duci trebuie să te duci la ANAF. Acum cred că se poate și online. Dar când am plecat eu până 2018-2019, nu știu dacă era. Atunci trebuia să faci cerere că pleci, da, din țară, dacă știai. Eu nu știam neapărat că vreau să rămân neapărat în Olanda atunci, pe vremea aia, dar ulterior am rămas. Acum, rezidența fiscală este în momentul în care stai mai mult de 6 luni într-o zonă. Depinde și de regiune, că unele țări au diferite legi, dar în medie 6 luni. Da? Și trebuie să ai rezidența fiscală. Dacă tu plătești taxe în țara respectivă și vine ANAF-ul peste tine, îi arăți că ai plătit taxe și nu te va dublu taxa. Dar, desigur, se poate face și probleme, că poate nu afli, poate afli târziu, poate nu mai poți să faci contestație și atunci e un pic mai rău. Bun, mai departe. Hai să mai vedem câteva și apoi mergem mai departe și vedem ce se întâmplă. Pe ANAF îi freacă grija de banii celor plecați să se uite la ei și la hoții de parlamentari din țară. Băi, oare ori citi aceste mesaje? Nu știu. Vedem ce divizată este această țară. Deci vine Nicușor Dan și cu Bolojan și ne vorbesc de parcă această țară ar fi unită. Unde e unită? Adică uite-te la comentariile astea. Există 2-3 Românii. 2-3, ca să nu zic mai mult. 2-3 Românii. E România oamenilor care muncesc și plătesc taxe în România și sunt corecți. E România hoților, nu, care nu plătesc taxe. Și e România diasporei, nu, care au un alt președinte. În mare parte, nu zic că toți din diaspora cred că au alt președinte. Dar o mare majoritate din diaspora au alt președinte, adică ei cred că au alt președinte. Deci câte români sunt? Cei care sunt la putere acum nu fac niciun efort să înțeleagă acești oameni, în niciun caz. Și pare că, după cum vedem aici, pare că e și întărâtă. Adică ei sunt deja întărâtați. Acum îi întărâți și mai tare, înțelegi? Îi întărâți și mai tare când ai promis reforme, că faci, că dregi. Și ăștia scapă cu bani. Și tot la diaspora vii să iei bani. Bun. Cine a făcut 730 în țara respectivă nu va mai plăti în România. Să taxeze pe Bolojan și pe toți hoții. Bun, mai departe. La angajare ești automat înregistrat. Bun, niciodată nu poate să vadă ce am eu în afară și să văd ce taxează cu cât eu la momentul de față am. Uite, și ne spune aici, bravo, bravo Dane. Așa, tată, spune-le exact câți bani ai ca să știe. Lucrez ca instalator. Băi, Dani, șterge te rog comentariul ăsta că poate vede ANAF, înțelegi, că se uită la de-astea virale pe taxe. Deci,
Eu zic să ștergi dacă ești pe live. Nu au voie. Deci nu au voie. Legea în alte țări europene este interioară și se declară doar în țara în care ai lucrat. Cum să taxeze oamenii care lucrează cu carte de muncă și le oprește, taxează acolo? N-are cum, tu plătești acolo. Nu prostii oamenii. Nu-i prostesc, eu am zis exact ce se întâmplă. Adică am zis exact că se poate să fii somat chiar dacă ai plătit în țara ta, dacă nu te-ai deînregistrat. România este țara care nu judecă decât bani. Bun, ANAF este o instituție comercială, ia auzi, nu există lege care să ne taxeze, numai dacă acceptăm noi. Bă, de taxe și de moarte nu scapă nimeni, înțelegi? Deci de taxe și de moarte nu scapă nimeni. Nu știu, face figuri. Laptopul nu mai vrea să mă lase să mă vadă pe mine, se duce acolo, cred că eu știu, au intrat pe aici. Poate rușii au intervenit până laptopul meu. Deci de taxe și moarte nu scapă nimeni. Știți că și celebrul criminal Al Capone n-a fost băgat la pârnaie și prins ci pentru evaziune fiscală, adică l-au prins pe niște taxe. Da? Mike Tyson a dat faliment pentru că nu și-a plătit taxele. Deci de asta nu scapă nimeni. Apropo acum, că da, am și ajuns la subiectul ăsta pe taxe. Aveți grijă la ce vedeți pe internet. Pe internet, în ultima perioadă, mulți oameni încearcă să vă vândă vise la nivel că puteți scăpa de taxe. Și se poate în anumite cazuri, dar nu este atât de ușor precum crezi, adică să-ți faci o companie în Dubai sau să-ți faci o companie în Emiratele Arabe sau în Cipru sau în Cayman sau eu știu în Delaware, că acolo toți politicienii mai românași așa își mai fac niște companii de-astea. Încă poți să faci niște chestii, mânăreli până în Delaware, așa, chiar dacă este Statele Unite. Sau prin alte zone, nu știu, Malta, da, Malta nu, că Malta este Uniunea Europeană pe acolo, nu, da, prin zonele astea, da. Și mulți zic că dacă faci tranzacții în cripto, acum au venit pe cripto, știi, acum și-au adus aminte că există cripto, și eu când le văd râd, nu mai pot. Îți dai seama cum aveam discuție cu voi anul trecut și ziceam că ăștia se vor pune pe taxare și pe niște controale dure. Vă ziceam asta de acum un an. Dacă țineți minte, mulți pe chat, ce să facă, ce să dragă, uite că s-au pus. S-au pus pe cei de la care pot lua bani. Eu v-am mai explicat, nu se pun pe cei la care nu poți să iei bani, pentru că acolo e un pic mai greu, okay, de ajuns. Nu înseamnă că nu se poate. Toate celelalte instituții europene fac asta activ și le iau banii ălora. Dar în România încă nu avem suficient activitate, plus se mai întorc și capete într-o stânga în alta, într-o parte în alta și se mai închid și niște ochi câteodată. În ceea ce înseamnă câteva companii așa mai fictive prin România. Ați văzut și ce s-a întâmplat cu cazul celebru în care era o companie care avea sediu la un WC public din București. Da, s-a întâmplat și este reală. Și ANAF-ul habar n-avea de zona asta, habar n-avea. Dar revenind, acum am văzut că mulți zic folosiți cardurile de cripto și folosiți cripto pentru a nu se vedea tranzacțiile. Bun. Există căi în cripto pentru a nu se vedea tranzacțiile, dar e foarte complicat. Există doar o singură monedă privată care se numește Monero. În rest, nu prea poți. Bitcoin nu e privat. Dacă treci pe mixere, că asta vă zic, treceți pe mixere, treceți tată pe mixere să vedeți ce se întâmplă. Cum vin și vă arestează, dacă e suficient, să zicem, de important, cum i-ai arestat pe băieții aia care au folosit mixerele. Și vreau să-și închidă website-ul celor care aveau mixerele respective pe cripto. Dar vă ziceam, nu există în momentul ăsta, dacă vrea ANAF-ul, dacă tu folosești și plătești oriunde, deci dacă tu folosești cripto, oriunde te poate găsi, okay? Te poate găsi, dar desigur poți să pui, cum mai zic ăștia pe internet, pe numele nu știu cui, da, o să-l prindă pe ăla, pune pe numele tovarășului tău, pe numele soției, pe numele prietenului tău, pune, că pe urmă o să vină la ei la ușă și atunci o să intri în probleme și mai mari, că nu ai voie să faci asta și e super ilegal, ok, în primul rând, e super ilegal, da? Bun, nu zic că nu se poate face, dacă vrei să scapi de taxe
Din punctul meu de vedere, cea mai simplă soluție e nu să te ascunzi prin chestii de-astea, carduri de nu știu care, asta dacă vor le văd, ok, le văd. Tranzacțiile ai DAC 7, cripto, acum ei nici nu știu, că au intrat în jurisdicția asta din 2025. Deci se văd toate tranzacțiile și poate să-ți vadă și din urmă cu 5 ani, de stai tu liniștit. Dacă vor, vin, te prind, te execută. Așa, dacă ai făcut ce n-ai făcut. Bun. Dar pe mulți nu vor, că sunt sume modice și nu se duce peste tine pentru o sumă modică în mare parte. Acum rămâne de văzut. Dacă vrei să scapi de taxe, scap legal prin a te muta. Dar a te muta nu zice nimeni cât de greu e. Îți zice mută-te în Dubai. Dar ți-a zis că pică rachete în Dubai? Ți-a zis cineva, știi ăștia care vând. Hai mută-te în Dubai. Ți-a zis cineva că pică rachete în Dubai? Nu ți-a zis nimeni că e o șansă să pice rachete în Dubai. Uite că pică rachete în Dubai. Și-au picat rachete în Dubai. Ți-a zis cineva că în Dubai e altă viață și că-s 40 de grade tot anul? Nu ți-a zis nimeni că e 40 de grade aproape tot anul și nu poți să ieși din casă și trebuie să stai cu aer condiționat. Nu ți-a zis nimeni că ea nu ești de aceeași religie ca tine. Adică îți dă altă religie, nu zic că e rău sau bine, dar îți dă altă religie. Gândesc poate altfel. Nu ți-a zis nimeni că dacă faci ce nefăcut acolo, te poate omorâ poliția. Adică te poate băga la bulău, te poate omorâ, poți să dispari peste noapte, cum s-a întâmplat și nu-i pasă nimănui. Adică nu ți-a zis nimeni că drepturile omului sunt precare. Înțeles, ți-a zis taxe zero, ok, taxe zero, da, du-te în Dubai. Dacă să te duci să scapi de România, trebuie să faci următoarele lucruri. Deci în România, vinzi tot ce ai în România, pentru că dacă te muți în Dubai și în continuare trec banii prin Revolut, trec banii prin chirii sau ai case în România, nu contează, te impozitează de 2 ori. Te impozitează și Dubaiul, dacă mai impozitează că au taxe mici, și te impozitează și România. Okay. Că poate asta, dacă tu ai legături sau business-ul tău se desfășoară în România, că mulți zic, fac companie în Dubai și apoi se duc și vând în România. Păi... Înțelegi? Nu merge așa, adică nu e așa de ușor cum crede lumea. Cu bam, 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 taxe zero nu mai plătim și facem. Bun. Sau, nu știu, te duci în Turcia acum, du-te în Turcia, da? Du-te în Turcia. Turcia la fel, nu este Uniunea Europeană, infrastructura este precară, poate viața pentru unii este bună, nu? În Turcia. Poate îți place plaja asta, poate pentru tine, dar pentru mulți poate nu e. Nu-i place să vadă mizerie pe stradă, poate nu-i place să vadă, nu știu, alte chestii. Poate nu-i place să audă din 3 în 3 secunde pe stradă, nu știu, zic. Înainte să luați decizii de genul ăsta, și asta e cam singura chestie pe care poți să o faci tu, cetățean nemilionar, miliardar, că vorbim despre ceilalți care ei mai au niște pârghii față de tine. Și asta e realitate. Dacă tu vrei legal, trebuie să te muți din România și să tai tot ce ține de România. Okay? Și să te muți în jurisdicția respectivă și să o iei de la zero. Da? Familie, prieteni și toate chestiile pe care le-am zis mai devreme vin la pachet. Adică în unele țări ai infrastructură, stau în Olanda, eu plătesc taxe, e ok, nu e niciun fel de problemă. Am sistemul olandez, am infrastructura, plătesc taxe, poate sunt prea mari pe cât aș vrea eu să plătesc, dar cu timpul înveți cum să faci să le mai reduci legal, adică și în Olanda, ca să nu plătești până la 50%. În taxa să plătești, nu știu, un 20%. Dacă ai companie sau sistem de holding sau alte chestii. Okay. Dar trăiești în Europa, trăiești în țară civilizată, nu auzi pe stradă atât de mult. Cu toate că în Olanda nu e atât de rău. Adică în Olanda chiar e ok. Da, deci în UK, în multe zone, poate nu mai e atât de ok cât a fost în trecut. Așa. Dar poate ai alte condiții. Okay? Deci asta zic. Dacă vrei să te muți din Uniunea Europeană sau din Europa, vezi care sunt lucrurile și unde te poți muta. Elveția ar fi un caz. Și am zis că mă gândesc și eu de ceva timp la Elveția. Elveția ar fi un caz bun, dar acolo nu poți să intri așa hop-hop, pentru că viața e foarte scumpă. În Olanda viața e foarte scumpă, în Elveția viața e foarte scumpă, în Dubai taxe zero, dar pică rachete. În alte zone, așa, alte tipologii de oameni și tot așa. Okay? Deci înainte, măcar mergeți o lună să vedeți și stați o lună acolo, nu doar în vacanță, că în vacanță e frumos, stați o lună acolo, o lună, 2, să vedeți dacă vă place, înainte să luați o decizie radicală, numai pentru că auziți pe internet că taxe zero. Ok. Bun. Și alte chestii, eu vă zic sincer, mai bine plătiți niște taxe, câte sunt ele acolo, într-o jurisdicție ok, decât să încerci tu niște
hai să folosim nu știu ce, că sigur nu ne găsește ANAF. Am văzut eu pe internet la unul care mi-a zis că dacă folosesc cardul ăsta Pay nu știu cum, vai, nu mă găsește ANAF-ul și uite că îl folosesc pe ăsta. De ce eu zic că e mai problematic? Pentru că e posibil să dai mai mulți bani decât ai fi făcut-o dacă erai corect. Și sunt N cazuri și N cazuri și N cazuri și N cazuri în care zicea, am fentat. Am făcut și apoi vin peste 5 ani de zile cu taxele alea pe care trebuia să le plătești, dar și în plus, pentru că îți ia în fiecare zi. Și te lasă câteodată, te lasă și pe urmă îți ia tot ce ai. Dacă vor, îți iau tot ce ai. Dar pentru milionari, desigur, multimilionari, există pârghii dacă chiar vrei să te strufoci, să nu plătești taxe din diferite zone, diferite chestii, ei de ce își permit? Pentru că au o armată de avocați, pentru că știu multe persoane, pentru că știu la cine să se ducă, ușile se deschid, știu că nu se întoarce capul unde trebuie, de asta. Și dacă se întâmplă ceva, ei nu o să dea faliment pentru că sunt milionari. Vine și zice, ok, statul, ai de plătit 1 milion și tu ai 10. Ok, dai 1 milion și rămâi cu 9. Dar tu dai 100.000 și rămâi cu 0 de cele mai multe ori. Și ideea e asta, înainte să faci orice mișcare, și asta e realitatea. Nu înseamnă că nu poți să scazi taxele, poți, dar analizează-o din toate punctele de vedere înainte să găsești pe internet magia secretă pentru a scăpa de taxe. Okay? Nu există o magie secretă, există doar lucruri cât de cât legale pe care le poți face, dar vin la pachet cu alte chestii. Mai dificile poate de unii de suportat decât alții. Da? Poate e pentru tine. Dacă îți place Dubai, mută-te, nu plătești taxe, dar vin la pachet cu alte riscuri. Dacă nu-ți place, mută-te în Elveția dacă îți permiți, sau mută-te în Cayman, sau mută-te în, în altă parte, unde taxezi mai mici. Da? Fă un research măcar înainte și ține-te departe de toate aceste structuri de companii dacă nu ești multimilionar. Că nu o să ajungi tu la oamenii ăia care trebuie să ți le facă ție corect și dacă ți le fac prost, ai pus-o. Acolo nu există. Ori ți-o face bine, ori ți-o face prost. Dacă ți-o face prost, dacă e și un mic risc și ți-o face prost, atunci ai dat de naiba. Bun. Mie ce îmi poate lua ANAF-ul este cetățenia română, care din păcate momentan nu o pot lua. Bun. Ce să faci în Georgia? Habar n-aveți, bă. Bun, Georgia, Norvegia, Danemarca. Norvegia și Danemarca acolo sunt taxele printre cele mai mari din nord. Norvegia, Danemarca, dar și cea mai fericită țară. Uite, și Olanda au niște fericiți aici. Inclusiv eu sunt destul de fericit aici, chiar dacă poate dau taxe mai mari decât plătesc unii prin România. Apropo, eu am companie și în România, deci ajut încă și România cât de cât. Bun. Trebuie să ai loc de muncă sau proprietate. Nu te poți muta în Dubai doar așa. Păi asta ziceam. Trebuie să ai loc de muncă și multe alte chestii. Deci asta zic. Nu mai puneți botul la chestii de genul ăsta, ca și în piețele financiare, că se fac bani instant peste noapte. E un proces. Dacă vrei să-l urmezi, îl faci. Dacă nu și doar vrei să scurtezi procesul, o să plătești mai mult decât plăteai inițial. Asta e adevărul meu. Dacă voi aveți altul și credeți că se poate, desigur, altfel, în a fenta, nu. Fie mergeți pe calea grea, adică plecați de tot, fie mergeți pe calea șireată, dar la șiret câteodată se mai desface. Bun. Mai departe, ăștia care visează în Dubai, habar n-au unde e Dubai pe hartă și că nu este o țară. Bun, vă las pe voi să citiți comentariile dacă mai vreți de aici. Intrăm în piețele financiare, este 9:30 în Olanda, 10 și ceva, deci cred că este momentul. Dacă mai aveți alte, spuneți aici, mai vreți să vorbim despre ceva? Când o să avem un guvern? Când o să vrea Nicușor? Nu știu ce mai așteaptă, asta zic. Nu știu ce mai așteaptă, adică se mișcă greu așa, adică trebuia deja să fie, dar pare că în continuare se mișcă greoi. Greoi, foarte greoi, ea spune. Mai greoi decât ar trebui. Danemarca, taxe mari și multe facilități. Eu sunt aici din 2009. Da. Depinde cât câștigi. Dacă ești, am mai explicat. În țările nordice, cel mai bine ar fi să fii pe loc de muncă. Dacă ești pe loc de muncă, e boierală. De ce este boierală? Că e un sistem socialist. Okay? E un sistem socialist. Olanda mai puțin, dar Norvegia, Danemarca, Finlanda, sisteme socialiste, ok. În care statul îți ia, dar și te ajută, știi? Adică îți ia destul de mult, dar și te ajută. Iar la Norvegia, taxele sunt mari, dar e și fond suveran.
Fiecare cetățean are parte din fondul suveran, dacă nu știați. Și la pensie trăiesc ca regii. Bun, ceea ce ar fi trebuit să se întâmple și România de o lungă perioadă de timp. Dar s-a dovedit că socialismul ăsta democrat merge bine. Pentru că dacă faci studiu pe fericirea oamenilor, sunt mai fericiți aici. Mie mi-a luat ceva să înțeleg asta. Și mulți, desigur, cred că și vouă, dacă stați în Olanda sau în Danemarca sau în Norvegia sau... Ei nu pun atât de mare preț pe bogăție cât pune România, de exemplu. Sau românii. Aici poți să ieși în pijamale până la cafenea și nu zice nimeni nimic. Adică nu se uită nimeni la tine să zic, uite ce păi, aici în pijama până la colț. Nu se uită nimeni la genul ăsta. Sau că nu ți-ai călcat, nu știu, nu ți-ai călcat tricou sau dacă este de genul ăsta, nici dacă ai, nu știu, dacă ai Rolex, dacă ai... nu impresionează cu nimic, chiar e inconfortabil. Adică nu le place, știi, nici ei să ți-l arate, dar nici să-l vadă neapărat la tine. Numai în diferite contexte, adică dacă chiar ai o serată ca lumea, dacă chiar ai ceva, atunci da, se mai fac și prin nord chestii de genul ăsta, dar în general aici e stai așa low level și te concentrezi mai mult pe sine, pe tine, pe familie, pe verde, pe mers, pe viață, pe plăcere, decât pe bani și pe chestii de bogăție. Nu zic că nu poți și asta, dar la ei nu e că dacă are unul Porsche, vine vecinul să uite, uite bă, ăsta și-a luat Porsche, mâncați așa, aoleo, ce-o fi făcut? Pe cine o fi vândut? Unde s-o fi dus? Bine, la ei încrederea e și mai mare că merg și instituțiile aici. În România îți dai seama că se poate și invers, dar na. Zici că ești influencerul ANAF, crezi că dacă le faci publicitate nu o să te ardă? Nu sunt influencerul ANAF. Asta mi se pare corect. Eu am zis, se poate să nu plătești taxe, dar trebuie să o faci corect. Poți să nu plătești taxe, să le eviți, dar o să ai probleme. Poate nu. Poate scapi. Adică poate scapi. Dacă vrei să te asumi, am zis, fiecare își drămuiește și știe ce are de făcut. Dar da, poți să nu plătești taxe dacă nu vrei, dar vine la pachet cu alte lucruri. Eu vă zic adevărul, n-am nicio treabă. Să zic de ANAF de bine sau de rău, eu aș vrea ca ANAF să-și facă treaba cât de bine poate și să înceapă de sus. Adică de la cei care au de dat milioane, nu de la cei care dau 1.000, 10.000 sau chiar 50.000. Cei care au milioane, că de acolo vin banii la buget. Bun, un like pentru omul ăsta nu vă costă nimic. Dacă vă place, îl găsiți aici. Din nou, n-am obligat pe nimeni niciodată să facă nimic care nu a vrut. Suntem live de 2 ore. Nu cred că v-am zis de 2 ori să dați like, da, găsiți aici. Plus toate linkurile în descriere. Aveți în continuare oferte de la Bybit, care e reglementată mica, muți fondurile, primești cashback până la 30.000, depui 100, primești 20 de euro bonus, vezi aici toate detaliile și ok, e reglementată, e până la 400 de euro în BTC, vezi aici toate detaliile. Astea sunt reglementate, mica ambele. Aveți sigur și Patreon, nu știu dacă mai e reducere, oricum nu o să mai fie 50%, probabil a expirat la final de lună. O să mai fie, dar probabil de 10, maxim 20% în live-urile viitoare. Teza mea pentru 2026-2021 în care pun capital pe ea o găsiți aici și am încredere destul de bună că se va întâmpla în următorii ani. Aveți VPN mega discount 72%, investiții în acțiuni și ETF-uri aveți pe eToro, aveți portofel Ledger și Trezor aici, Discord-ul, l-aveți și pe el în descriere. Bun, hai să mergem un pic să facem un overview, să vedem ce se întâmplă cu piețele financiare per total înainte de închiderea bursieră. Și imediat vedem. Dacă ne uităm aici, S&P-ul 7742 arăta un pic mai bine mai devreme, acum dă un pic înapoi, totuși la all-time high. Dow Jones-ul și la all-time high 0,72 industria buie, bine, Nasdaq-ul nu atât de bine, 29. Nasdaq-ul n-a mai făcut all-time high după cum ați observat. Și ăsta e un red flag pentru zona tehnologică și faptul că se mută capital de aici, de acolo. De ce? S&P-ul a făcut all-time high, Tech-ul n-a mai făcut all-time high. Deja din Tech se poate vedea că lichiditatea se mută un pic și e normal. Iar S&P-ul a stagnat o perioadă lungă de timp în timp ce lichiditatea s-a mutat de ocolo-colo. Ok? Momentan vedem că în sfârșit s-a ales de unde din Nasdaq mai mult în S&P.
Indicele BET îl vedem la 0,57. Apropo de indicele BET și de bursa românească, ar fi destul de interesant și pentru bursa românească să audă de ea Citadel. Nu credeți? Având în vedere că crește așa nebunește, dacă te uiți pe grafic 36.000, crește mai rău ca un meme coin, nu? De ce zic să audă de ea Citadel? Păi ăștia ar știu să manipuleze foarte bine piețele și ar putea să manipuleze și bursa românească. Desigur, este o glumă care ar putea deveni realitate în toamnă sau la final de an, când se bagă futures pe bursa românească, în care 5 companii au 70% din tot acest index BVB BET, indicele BET. Da? Deci spre final de an, având în vedere că se bagă și futures pe Românica aici, îți dai seama că o să fie o volatilitate, să vă țineți bine. Dacă mai aude și Citadel de indicele BET, o să vedeți atunci o volatilitate în zona probabil de jos a graficului, că ăștia nu o fac altfel. Dacă nu știu dacă au auzit și sunt atât de interesați, dar cred că multe fonduri quant vor fi interesate, având în vedere cât a crescut BET-ul mai mult decât S&P și decât, cred că e pe primul loc la creștere, adică pe 2026 sau pe ultimele 12 luni, cred că e pe primul loc. De ce crește atât? Păi nu poți să shortezi în mare parte, e un fel de cripto 2017, înțelegi? Asta e ideea pe bursa românească, cam pe acolo e. Iar la volume precar. Bun, hai să ne întoarcem la treabă. Deci, avem S&P-ul, am zis, pe creștere, avem indicele BET un pic corectează, volatilitatea, avem TLT-urile un pic în urcare, SpaceX-ul minus 12% vine în sfârșit spre o zonă interesantă aici la 109, eu zice sub 100, acolo mă interesează și de tranzacționare sub 100 și de a lua pe termen lung, dar pe termen lung, cred că fair value v-am mai explicat, 60-80, cam pe acolo e pentru SpaceX. Aurul merge spre un target de 4300 pe care l-aveam din ultimele două live-uri și petrolul deja a marcat profit. Cha-ching. Pe Nvidia ne uităm imediat pe cum arată piața și ce urcă astăzi. Nvidia o zi foarte bună, 221, Apple la fel, o să ne uităm imediat. Avem unemployment rate-ul și non-farm payrolls-ul. La unemployment rate o să primiți notificare dacă vă luați danielniță.ro pe telefon, dați share și o puneți pe ecranul principal și vă logați în cont de pe telefon, o să puteți primi notificare la unemployment rate la ora 15:30 ora României vineri. 4,2% așteptat, iar la NFP 60.000 așteptat. V-am vorbit la început ce cred că se va întâmpla, cred că vom vedea 4,2, 4,3, NFP-urile rămâne de văzut, cred că undeva între 50 și 60. Deci cred că o să fie cât de cât ok și asta anticipează și piața. Dobânda tot la 3,75, următorul FOMC pe 16, inflația, vom vedea săptămâna viitoare ce se întâmplă aici, bursa se închide și în 30 de minute, pe bursă suntem neutri, dar acum mai ținem așa, intrăm clar în zona superioară, adică în zona de FOMO, în care cripto n-a mai fost de 8 luni de zile, dacă vă vine să credeți așa ceva, suntem în frică sau neutru, mai mult frică de vreo 8 luni, e wow. Bun, total market cap-ul 0,88, în continuare dacă plasăm bottom-ul la 2 trilioane pe acest bear din 2026, eu zic că e o reușită fantastică pentru cripto. Țineți cont că eram aici din 2016-2017 când toată capitalizarea pieței cripto era 100 de miliarde sau sub, toată, ați auzit bine, da? Bun, deci 2 trilioane, un bottom pentru acest ciclu ar fi excelent, chiar dacă durează mai mult acest proces, mai ales pentru zona de altcoinuri. Volumele în urcare, pe această urcare, ceea ce nu e rău, graficele arată și ele cât de cât bine, am văzut pe ETH, algo market cap-ul 0,2, dominanța BTC-ului un pic în urcare, dominanța ETH-ului mult mai bună aici și asta probabil o să continue. Cred că ETH o să fure capitalizare de la celelalte monede, inclusiv de la Bitcoin în următoarea perioadă, ca să nu zic în următorii ani. ETH BTC-ul 0029 îl vedem aici, aveți tot acest dashboard, logați-vă cu Google și puteți să-l accesați complet full. Okay. O să ne uităm la fiecare în parte imediat, că avem și view pentru asta. Frică din octombrie, deci stăm bine, nu? Octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, 10 luni. 10 luni de frică pentru cripto, 10 luni de acumulare macro în zone cât de cât bune, dacă mă întreb pe mine. Hai să mergem aici să vedem pe crypto overview, deci avem overview și de genul acesta pe planete.
individual. PAXG-ul, care este sigur aurul tokenizat, urcă. ETH-ul vedem la 1917, BNB urcă și el bine aici, se ține bine în continuare la 600 plecând din topul de pe la 1200-1300 destul de bine și la zona asta. Hype-ul peste 50 bullish, nu avem ce zice aici, în continuare am prea puțin, dar la prețurile astea nu m-aș arunca să cumpăr. Suiu aici, formațiunea de bottom, dar mai poate să ducă sub 50, destul de lejer. Uniswap-ul, la fel, l-am și pe ăsta apărat, dar lichiditatea este scăzută, dar începe să-mi placă. Ondo am deja, Morpho la fel și el, dar prea sus, nu mă bag momentan acolo. În rest piața cât de cât împărțită, Litu, îl vedem și pe Lighter aici, $2 și ăsta probabil dacă vine o zonă de bull va avea o performanță decentă pe bull. Pe 30 de zile Pump aici, ăsta printre puținele care fac revenue din zona de cripto, Ondo destul de bine, ETH 6%, Bitcoin doar 1,7%, se poate vedea tendința, BNB-ul 2%. Solana, Hype, roșu, ETH, verde, suge lichiditate, Ethena, aici la fel DeFi-ul. Bine, DeFi-ul pe Uniswap destul de bine și el, Link-ul 2% stagnează pe la zona de 8, peste 10 putem avea un entuziasm, dar nu există smart contracts fără oracles, deci dacă ETH reușește, Link va veni și el bine din spate. Render a avut-o destul de slab aici, Render. În ultima perioadă are și el 100 rezistență momentan. Pe 90 de zile tot ETH performează mai bine decât Bitcoin pe 3 luni, minus 16 versus minus 19%. Aici ULD-ul e pe verde, Ondo e pe verde, Pump pe ultimele 3 luni pe verde, Hype, Lit a dublat, Bit, Nier, cel aici 1.7 și Injective. Bun. Bun. Iar n-avem curent? N-avem. Ce să facem? Ce să facem să nu facem? Bun, hai să mergem și pe acțiuni individual, mor de cald, dar merită pe live-urile astea. Bun, pe acțiuni, da? Puteți să mergeți pe sectoare, să vă puneți la favorită aici și criptomonede, dar și puteți să le căutați, da, top 500 S&P. Nvidia, urcare, după cum putem vedea aici, la rezistență totuși 220-225. Google roșu a raportat bine, știți care e problema la Google? Capex-ul bagă 200 de miliarde în AI. Amazon a făcut all-time high, dar de înapoi, era normal după ce s-a dus, nu mai urcase din 1998. Atât cât a urcat într-o singură zi 17% pentru o capitalizare de 2 trilioane și ceva, imaginați-vă. Tesla 1.47 slabă, odată cu SpaceX-ul care e vai mama lui, vorbim despre raportările financiare imediat. AMD-ul corectează și el. Micronul și-a revenit aici după ce i-au salvat fondul acelui puști al lui Leopold. Microsoft-ul corectează și el un pic 0.55. Palantirul, vorbeam de un short peste zona de 145. Vreau niște confirmări aici pentru a-l shorta, dar e o posibilitate foarte bună să-l shortez în perioada viitoare. Am și zis asta în update-ul premium pe care l-am pus pe Patreon. Asta era zona 146-160. Ce aș vrea să văd? Cred că acest gap va fi închis aici, chiar dacă Palantir probabil ulterior se va duce mai sus în range-urile astea și poate la un dat face all-time high, nu știu dacă anul ăsta, dar cred că aici multe poziții au fost cu leverage, l-au dus atât de repede, adică ăsta era undeva la 127 și s-a dus 29% în zona superioară, mult. Plus mai e o chestie. Pe ăsta dacă vrei să-l shortezi, vrei cam de fiecare dată când urcă peste 200 moving average. Din ianuarie, de la începutul anului, a fost corect, după cum vezi. Dar din nou, aviz amatorilor, 145 ar fi putut fi ok, chiar și 160, chiar și 100 și un pic mai sus aici, dacă n-ai leverage mare. Leverage 1x, bun, pui 2-3 poziții, cum am făcut similar la petrol, nu e sfat financiar, dar așa fac de obicei și rezultatele sunt bune, după cum ați observat, da? Pe poziții de genul ăsta care au creștere exponențiale, cum ar fi petrolul, cum ar fi Palantirul în regiunea asta sau altele. Dar peste 200 m-ar interesa. Acum ce vreau să văd aici? Vreau să văd închiderea de azi. Dacă închide un pic sub 156, posibil să activez un short. Rămâne de văzut. Toate pozițiile în timp real le vedeți în secțiunea de live trading, ok, din Patreon și puteți vedea toate rezultatele din 2023 până în prezent anunțate și toate chaturile din trecut, da? Bun, dar ăsta dacă ar fi de shortat, clar că
Ăsta ar fi range-ul. Stopul ar fi peste week-urile de la 172. Adică poate să meargă și în defavoarea ta. Dacă shortezi 145 sau shortezi 150 și shortezi 160, faci un average pe la 154. Dacă urcă de la 154 aici, faci un minus 11%. Adică pe poziția asta, dacă îți urcă peste range-ul ăsta de aici. Și aia e, mergi mai departe. Bun. Dar cam așa ar arăta. Dacă ar fi shortul peste 200, a mers de aici, de vreo 3 ori. Asta ar fi a 4. Care ar merge pentru PLTR prea sus, prea repede. De asta zic, ai avea un target de 145 în primă fază și apoi ai avea închiderea gap-ului până în 127, dar nu știm neapărat dacă o închide imediat. Cel mai probabil nu. Probabil va face o mutare de genul ăsta și apoi vom vedea ce se va întâmpla după. Ok. Mai departe, ne uităm aici să vedem. Bun, ce mai e? Healthcare-ul îl vedem aici pe verde cât de cât. Din nou, dacă vrei să poziționezi ceva outside the box, adică outside the box în momentul de față ar fi orice în afară de semiconductor, orice în afară de inteligență artificială, orice în afară de Mach 7. Te poți uita la healthcare, deoarece, mai ales dacă crezi că vine o criză financiară. Într-o criză financiară, ce companii ajung să crească după? Companiile de consum, companiile de healthcare, companiile de educație, astea, pentru că ele, în general, regional stores, cum ar fi Walmart, deoarece astea sunt folosite în continuare. Da? Astea le folosești de fiecare dată. Adică chiar dacă ai bani, n-ai bani, tot mănânci, nu? Că n-ai ce face. Chiar dacă ai bani, n-ai bani, tot te duci la doctor, că n-ai ce face până la urmă. Deci astea ar fi un value cât de cât pe zonele astea de analizat aici. Energie nu știu neapărat dacă ar fi, era în trecut, după cum vă ziceam. Băncile poate în continuare sunt un pic undervalued. JP Morgan totul sus, peste 300, un pic cam sus aici dacă mă întreb pe mine. Utilities ar mai putea fi de analizat, ok, la fel relevant, și consumul aici, astea. Procter & Gamble, de exemplu, Costco ar fi interesant, Coca-Cola, Pepsi, Walmart, astea ar fi interesante din punctul ăsta de vedere. Basic Materials ai putea spune, da, și aici câteva chestii. O să încep pe Patreon o analiză a fiecărei industrii plus multe companii de analizat, dar întâi trebuie să termin cu ETH și cu zona de cripto și apoi o luăm la analiză și pe companii individuale care ar fi interesante și nu neapărat doar AI. O să facem și AI gen SanDisk, o să analizăm și Nvidia și Google, Amazonul, clar o să-l analizăm în Patreon pentru că îmi place și vreau să poziționez ceva pe termen lung. Mi se pare între Amazon și SpaceX, cu 2 mâini aș pune pe Amazon în momentul de față, dacă mai forța, sau chiar pe Palantir, deoarece mi se pare încă undervalued pentru, subapreciate pentru ce ar putea face în următorii 2-3 ani, că aia este zona. Dar să termin cu cripto, momentan am început cu Bitcoin, fac ETH și toate celelalte mâine și apoi vom vedea și analize pe ceva acțiuni și pe ceva zone interesante și încerc să caut ceva care desigur n-a urcat deja exponențial, că ne uităm la Nvidia, ok, da, ce poți să zici, cumpărăm Nvidia la prețurile astea, tot zici ok, cumpărăm Nvidia când pică, nu? Cumpărăm Palantir aici, mai complicat, era bun când l-am analizat în 2022. AMD-ul, deja sus, Amazonul, da, aici pot să fac caz, că aș putea avea ceva de poziționat aici. Google, prea sus, Meta și prea sus, Tesla poate vină, da, mai e până acolo. Mai mult aici în utilities, mai mult aici în consum, mai mult aici în healthcare, zone, industrial zone în care ar putea fi value, mai mult value aici decât în zona asta. Și după cum vezi, S&P-ul face all-time high, în timp ce Nasdaq-ul nu. Cumva lichiditatea curge un pic în alte zone și asta nu poate să fie decât bine, dacă mă întreb pe bine, care nu-ți amplifică bula, ți-o detensionează, ok? Gazul natural, nu știu, niciodată n-am tranzacționat gazul atât de mult, mi se pare prea volatil, am încercat la un moment dat, nu văd mișcările atât de bine cum văd pe petrol, de exemplu. Și dacă nu le văd atât de bine, de ce m-aș complica? N-are rost, adică n-are rost. Bun, mergem mai departe, calendarul economic, v-am zis, uitați-vă vineri să vedem ce se întâmplă la șomăjel și vedem ce se întâmplă acolo la unemployment rate, prognoza 80 de K, la unemployment 4,2. Este prognoza.
știrile și apoi trecem și pe grafice imediat. Deci aveți cam tot ce aveți nevoie să lucrează la o altă versiune a acestui website în background pentru a-l face și mai bun și alte chestii care se lucrează în background pe care o să le vedeți un pic mai târziu. Bun, SpaceX pregătește pentru o creștere majoră a numărului de acțiuni tranzacționate aici. Da, îl vedem pe Elon Musk, își freacă mâinile, dar 912 milioane, cam 1 miliard. Deci mâine 1 miliard în acțiuni vor intra pe piață. Nu înseamnă că toți vor vinde acțiunile respective, dar e suficient ca headline, ca titlu, ca acțiunea să scadă 13%, cum o vedem în momentul de față. Mâine probabil va fi flat sau probabil chiar va crește un pic. Apropo, hai să ne uităm și pe SpaceX. Dacă toți suntem aici, vă place contentul, analizăm tot ce cred eu important, dar și voi, dacă găsiți ceva, puteți lăsa comentarii. Bun, ziceam aici că un short interesant ar fi la 129-135, nici măcar n-a atins nivelul ăla și au venit sellerii. Partea bună, nu sunt atât de mulți aici. Aici a fost, mi se pare, cineva care s-a panicat. Aici nu prea. De asta tind să cred că mâine prețul va urca. Aici pentru SpaceX, înapoi spre 115, poate 113 nivelul ăsta de aici, după ceva volatilitate. E și o șansă să deschidă în gap down. 97 m-ar interesa, dacă îl văd în gap down la deschidere 97, depinde cât rămâne acolo. Aș poziționa ceva aici. Poate din noaptea asta o să poziționez un long aici. Vom vedea. Momentan, real, am o singură poziție în așteptare pe Oracle, dar Oracle în loc să-mi atingă poziția să iau și o longul, s-a dus. De-abia mai merge tastatura. Oracle, imediat. Oracle. Bun. Oracle destul de aproape. 107,99 s-a oprit în 114. Nesimțit, îți dai seama. La Oracle aici, dar revenind. Trebuie să scriu de aici SpaceX. Ce nu fac pentru live-urile astea, îți dai seama. Nu e asta. SPX. Bun. Deci la SpaceX asta e ideea. Pentru shortat doar peste 200 moving average pe 1 hour, care vine undeva la 135 pe acolo, poate. La long, nu, cuțite în cădere, nu mă bag aici, da, ar fi interesant, dar aici nu. Aici nu. Bun, cam asta și pe SpaceX, dar mai sunt câteva lucruri aici de discutat la SpaceX. Bun, float-ul, da, urma să crească de la 4 la 11. Deci 4,9 era float-ul, incredibil așa ceva. Deci erau doar 4% acțiuni în circulație aici. Bun, hai să vedem cum a raportat SpaceX. Trump, desigur, iar ne amorțește, ne duce cu zăhărel. Un acord, vine din nou un acord, vine un acord din nou între el la 39-a oară. Au făcut ăștia un studiu. E a 39-a oară când Trump zice că vine deal-ul și cred că a 45-a urmează, dacă se supără, că îi nenorocește, atacă și spulberă. Deci, din nou același lucru. Iar petrolul se tranzacționează la fel. E același playbook pe care vi l-am zis din day one în ceea ce înseamnă petrol. Adică l-am discutat aici cu voi de nenumărate ori cum se shortează petrolul și cum să faci profit pe petrol în epoca Trump. Okay? Nu mai discutăm că nu mai are rost. Da? Asta deoarece mare parte din playbook s-a dus. Adică ai fi putut shorta cel puțin 10 ori petrolul în profit. Bun. De Leopold am discutat, nu ne mai interesează. SpaceX depășește un pic așteptările aici. După cum se poate vedea din nou Elon Musk. Mai vedem, venituri 7,8 miliarde de dolari, pierdere nete 541 milioane de dolari, cash și investiții 100 de miliarde de dolari, contracte restanțe 47 de miliarde, cheltuieli de capital 18, connectivity 4,29, AI-ul 2,56, space 962 și pierderea operațională AI 1,26 de miliarde. Deci e important, Starlink și celelalte servicii de conectivitate rămân în principalul motor al companiei, deci asta se știa, Starlink-ul era printre cele mai profitabile, genul peste jumătate din venituri. Ok. În paralel, divizia ei crește rapid și își reduce pierderile. Asta e bine. Elon Musk e bun la a tăia pierderile, probabil a mai dat afară niște oameni. Dar nici să investiții masive. SpaceX a cheltuit 18,4. Deci ăștia arde bani. Dar după cum ați văzut, acum îi dă și guvernul bani, că câteva miliarde îi mai dă și guvernul în subvenție aici pentru SpaceX, nu? Că trebuie.
Bun, Elon Musk a anunțat că primele satelit Starmine destinate infrastructurii AI orbitale ar putea începe să lansările anul viitor. Eu credeam că deja lansează una, Elon, credeam... țineți minte, eu credeam că deja Elon lansează un data center în spațiu. Țineți minte, înainte de deblocare, Elon vine, ne spune că duce și ne arată tuturor pe live cum pleacă Starship-ul și vedem în spațiu acel centru de inteligență artificială, acel data center. Păi Elon, ce faci? Rămâi în urmă, dar ai nici investitori acum, vezi? N-ai fost destul de bun pe colul respectiv și să-i faci pe ăștia să nu vând pentru că nu le dai niciun preview. Dă-le un preview mic, du o rachețică acolo în spațiu și zici, uite mă, am pus aici în spațiu, uite. Noi și cu Nvidia. Fă-o asta dacă vrei ca acțiunea să nu-ți ia un dip de genul ăsta. Învață de la ea după cripto, că ai văzut ce făceau până în 2021. Vreodată când se debloca ceva, parteneriat cu... Ai încercat și tu, ai făcut cu Nvidia un parteneriat. N-a mers, trebuie aici mai mult. Investitorii sunt mai așezați, mai calculați, mai asta. Trebuie să le dai un preview. Arată-ne racheta, cum zboară, cu Nvidia, cu plăcile video de la Nvidia. Arată-ne ceva frumos așa de show măcar, că te pricepi. Nu? Bun, ca să nu ți-a dip acțiunea și să nu se ducă spre zero. Pentru că ai văzut, float-ul e de 4%, urmează 11%. Bun. Deci au raportat bine, asta era ideea, numai că mult mai bine, o creștere, nu știu, 70%, 80% față de anul trecut, din ce m-am uitat eu. Nu e rău, dar tot supraevaluată e. Adică tot supraevaluată e. Bun, S&P 500 atinge un nou maxim istoric, am văzut. BlackRock lansează 2 fonduri monetare tokenizate pe Ethereum și desigur Ethereum nu dă 2 lei. În timp ce Bitmain cumpără încă 10.000 de ETH, adică 4,8% din oferta totală a obținut momentan cu ultima cumpărare, Michael Saylor vinde. Păi ce facem, marinarule? Buy high, sell low? Ce facem aici? Ești și tu cu noi aici în tranșee, în cripto? Încă știm zicala din cripto. Cumperi sus și vinzi jos. Asta face Saylor și e de noaptea minții, dar măcar își mai reduce din risc. Măcar își mai reduce din risc. Eu aș vrea să facă bust cât mai repede, dar nu o se întâmple. Luați-vă gândul. Saylor nu o să dea bust. Ok, o să o ducă și odată cu o să o ducă, o să pună în continuare presiune pe Bitcoin. De asta, ETH BTC are printre cele mai favorabile momente pe care le-am văzut eu din istorie. Din istorie, la nivel de moment favorabil, culoar, cum mai spune. Cum era chestia aia, FCSB are culoar. Ai văzut, apropo de FCSB, vai de mama noastră. Vai de mama noastră la fotbal, nu mai suntem nimic, zero barat. Știi care e chestia? Aceste țări din nord, Norvegia, Finlanda, Letonia, Estonia, nu e întâmplător ce se întâmplă acolo. Și vă mai zic ceva, multe cluburi micuțe din zonele astea au acces la niște date și la niște sisteme de inteligență artificială de nu ți-ai imaginat. Și știu asta din discuții cu persoane din domeniu. Okay? Deci au niște softulețe care, cu softulețele alea și cu niște creiere bune în spate, adică că nu poate fără, îți face o echipă cu jucători buni care s-ar plia pe sistemul respectiv și pe echipa respectivă. Okay? Și de-aia vezi Tromso, de-aia vezi Bodo Glimt, de-aia vezi Scandia, nu știu, Scandia e de anul trecut, da ăștia, Auda, de asta vezi Auda, de asta le vezi toate astea din zonele astea ca au performanțe. Pentru că folosesc niște softulețe interesante. Mai e Como, de exemplu, de analizat. Dacă vreți să analizați Como. Analizați Como, că nici acolo n-a fost întâmplător. Ăștia care mai sunteți pasionați de fotbal, dar și de softurile de inteligență artificială. Okay. Iar noi, desigur, cine să le folosească? Gigi? După creier, așa poate. În România, nu știu, astea mai mici ar mai putea, că mai au așa niște conducători mai deschiși la minte pe zonele astea care ar putea să facă echipe. Uite, pe la Academia Hagi ar mai putea fi implementate, de exemplu, ceva de genul ăsta. Dar la noi lucrurile ajung mai târziu. De asta suntem depășiți. Asta ca să știți, suntem depășiți numai că nu mai scoatem copiii și asta, suntem depășiți și la nivel de tactică și software și cum să creează o echipă și cum merg împreună și cum joacă ăla și cum face ăla și unde se duce și pe poziția aia și toate ce. Ok. Bun,
Da, deci strategii, revenim la Sailor, la marinar, Sailor vinde celălalt, cumpără ETH BTC culoar. Are culoar, sperăm să n-aibă același culoar pe care l-a avut FCSB-ul, da, până acum. Bitcoin scade pe temerile privind asupra portofelului Cold Card. Cold Card, ați văzut că s-a hăcuit Cold Card-ul. Deci nu mai știu unde să ții monedele, dar cel mai safe rămâne pe un trezor Ledger, ceea ce fac și eu. Adică le cumpăr de pe exchange și le mut. De yen v-am explicat. Vreți să mai reluăm paritatea yen și riscurile pentru piețe? Uite, cum vedem aici în acest... uite, de ce un yen prea slab poate deveni un risc pentru piețele financiare? Ați văzut yenul versus, ne uităm imediat, deci yen versus dolar, la cel mai scăzut nivel din ultimii 15 ani. E bine sau nu e bine? E bine pentru piețele financiare. Carry trade-ul merge în favoarea pieței. Ce înseamnă asta? Ăia din Japonia se duc, cumpără ieni la dobânzi scăzute, pentru că dobânda în Japonia este foarte scăzută, iar cu ienii respectiv se duc și cumpără obligațiuni guvernamentale americane și equities, adică acțiuni. Okay. Și nu numai japonezii, și ceilalți, că și toți ceilalți au acces la piața japoneză. Okay. Și fac asta până merge. Problema și riscul e că dacă se împrumută prea mult la zonele astea și bagă prea mult în equities, în momentul în care se apreciază yenul, că duce la inflație ulterior și dacă duce la inflație va trebui Banca Japoniei să mărească dobânda de referință și când o mărește, la fel ca DXY-ul, când a urcat Tata Paul dobânzile, bam, urcă și paritatea yen-dolar. Și atunci ăia trebuie să vândă în panică ca să facă răsplata acelui împrumut și atunci ai o corecție mare. Cum am văzut în 2024 și asta se numește yen carry trade. Acum merge în favoarea pieței, dacă se va schimba, va merge diferit. De asta a intervenit guvernul Statelor Unite, că dacă lași asta să se întâmple prea mult timp, crezi o bulă mare și se împrumută, nebunește, bagă în equities și apoi își iau margin calls că trebuie să vândă pentru a plăti înapoi împrumutul respectiv pentru că se apreciază yenul. Okay? Destul de simplu, destul de obiect și cam atât. Acum, deflația a fost în Japonia 30 de ani. Dacă vreți să vedeți cum arată deflația, uitați-vă la economia Japoniei, am mai discutat și în live-urile precedente. Când o să am timp, o să vă fac și un video separat pe deflație. Okay. Bun, deci asta cu Japonia. Altceva, nu știu dacă mai mi-a atras atenția că nu mergem strict la grafice, se închide și bursa și facem și grafice. Aici Japonia a intervenit, Trump Media transferă Bitcoin, ați văzut că acum puteți 100.000 este online. Te duci la Trump Media, bagi 100.000 în buzunarul lui Trump și îți dă în momentul în care el atacă Iranul cu 10 secunde înainte sau când se răzgândește să atace Iranul. Băi, nu aveți nevoie, l-aveți pe Daniel Niță și pe cei de la Crypto aici, vă puteți uita acolo că e aproape în timp real și oricum noi știm și aproximăm cât de cât bine înainte ce poate să facă Trump. Dar am văzut că mută niște bitcoin cei de la Trump Media pe Crypto.com, valoare de 165 de milioane, l-au luat cu 500 și îl vând cu 165. Asta ca să știți. Bun. Asta am vorbit de România intră în criză energetică, nu mai are rost și Orș analizează reducerea numărului de ședințe privind dobânda de referință. Da, că nu era suficient faptul că aduce volatilitate extra, că nu face forward guidance. Acum vrea să facă și mai puține ședințe. Adică să ai și mai mare incertitudine, să fie o ședință la 3 luni, de exemplu. Păi aduce incertitudine mare, dar asta vine în playbook-ul lui Trump. Trump de-aia l-a ales, ca să știți, de-aia l-a ales pe Kevin Burch. Pentru că face volatilitate și asta o să facă. Volatilitate, pentru că nu o să știi. Ridică, scade dobânda, îți vine cu o surpriză. 3 luni, nu se întâmplă nimic, nu-și mai știi. Dacă urcă, scade dobânda, vezi inflația urcă, scade. Ai nimic de la Fed, tăcere totală, adică n-ai nici o ghidare de la Fed. Și atunci piețele vor fi... Perfect ce vrea Trump pentru a face bani. Nu l-a ales degeaba băiatul ăsta de la Kevin Warsh, că intră în ideea lui de manipularea piețelor financiare. Absolut. Bun, absolut. Și randamentele obligațiunilor urc. Da, pentru că nu îl cred pe Warsh. Adică îmi zic, ăsta e un dobitoc. Și dacă te uiți, dar nu e de fapt. Da, arată ca un dobitoc, da.
Nu e, pentru că face jocul unora, așa, și știm foarte bine cine, el nu e un dobitoc, dar arată ca un dobitoc. Și dacă arată ca un dobitoc, desigur, obligațiunile guvernamentale zic, aoleo, păi nu-l credem pe ăsta. El ne duce cu zăhărelul, că el o să urce dobânda de referință. Nu-l credem. Și nu prea avem încredere în Fed. Și dacă nu ai încredere în Fed, asta se întâmplă. Aici să vând obligațiuni guvernamentale la greu. Și yield-urile scad. Yield-urile scad pentru că încrederea scade. De obicei asta urcă pe motiv de inflație sau pe motiv de neîncredere în guvern. Ok? Urcă yield-urile. Când yield-urile scad, înseamnă că există interes și se cumpără obligațiuni. Momentan nu prea e. Chiar dacă vezi aici un dump, nu prea momentan. Okay. Și ăsta e un nivel critic. Dacă te uiți la US 30, ajunsese la cel mai înalt nivel de nu știu, răzdăm graficul înapoi. Din 2007, înainte de criza financiară din 2007. Aici. Obligațiunile ți arată că ceva aici un pic putred, iar putredul e că nu-l cred ăștia pe. Iar TLT-urile au ajuns din nou, TLT-urile au ajuns din nou în zonă de buy. Din nou în zonă de buy TLT-urile macro. V-am mai explicat, asta probabil lateral, ate aici, în zona asta. Bun, cum o vezi că avea academie bună de pe vremea când... Da, nu e suficientă doar academie. Interesează-te ce sisteme folosesc și apoi o să vezi. Interesează-te de Como și de Rexam dacă vrei să înțelegi o idee și o poveste. Bun. Como și Rexam. Como, Rexam și nordicele. Interesează-te. Hai să mergem pe grafice, să închide bursa. Hai să mergem de fapt să închidem bursa dacă tot. Facem așa, Bloomberg Live. Mai vedem ce zic și ăștia de la Bloomberg și imediat revenim. Revenim pe treabă. Bloomberg Live. About 0.2% on the day. The Dow Jones Industrial Average was closed at a record high today, adding about 260 plus points, or 0.5% today. So that is another record high. The Nasdaq Composite and Nasdaq 100 each down about 0.8%, and the Russell 2000, Carol, losing about 18 points or 0.6%. Almost an even split in the S&P 500. In the S&P, we had 245 names move higher, 256 names move lower today. Yeah, and we talk about sort of what's been leading the market. Yesterday, on the sector basis, it was all tech. Today, it was materials up 1.5%, healthcare up 1% on the day, financials up 0.2%, and then everything else just faded. Technology stocks as a group basically unchanged. Communication services down 2%. And that big part of that was the big downdraft that we saw in Alphabet. All right, guys, let's get to some of the individual gainers as we await some earnings. NVIDIA, that stock up 3.4% off its highs, but nonetheless a gainer on this Wednesday. That company, as I mentioned, up more than 3%. Stock gaining after SpaceX said it would exclusively use NVIDIA AI chips. SpaceX expects to have approximately 2 gigawatts of computing capacity by the end of this year, could rise to as much as 10 gigawatts next year. That's its projections. Nonetheless, it gave remain a boost to NVIDIA. The stock up roughly 17% year to date. Yeah, a little bit earlier, we got earnings out of Booking. Those shares rallied 12% on the day. We're now hearing from one of its competitors, Expedia. Those shares slightly higher in the after-hours trade after the company said gross bookings in the quarter did come in slightly above estimates at $33.93 billion. Revenue, $4.32 billion. That's also... Ok, hai să mergem la graficele noastre pentru că ați văzut s-a închis bursa, dar și raportează Expedia, nimic super mega wow. Mergem și ne uităm la grafice, vedem Bitcoin, dar nu s-a schimbat mare lucru, Bitcoin arată bine. După cum se poate vedea aici, ai nivelul de 62.000, vă ziceam, ăsta era targetul la, după FOMC, vă ziceam că o să țină, nu vă panicați prea tare dacă îl testează. Problema cu Bitcoin e că când ajunge la 55.000 găsește rejectare, vedem dacă data asta este diferit. Nivelul ăsta e important să găsim suport, 65.3, marcați-l aici pe grafic. 4 ore. Arată că un pic ar vrea să dea înapoi. Există ceva volume aici, de fiecare când atingem nivelul ăsta, există seller, ceva îl manipulează aici grav. Bam, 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 de fiecare dată. Nivelul ăsta din nou aici, orice peste.
Te-ai gândit că dacă Bitcoin din nou urcă aici și găsește rejectare sub nivelul ăsta, se poate shorta. În araviz amatori de short, din nou leverage mic în mare parte. Ok, mai ales că aici pe time frame-urile mici, din nou Bitcoin încearcă un minim în urcare aici pentru a se duce spre 200. Cred în continuare că se poate duce mai sus. De ce? Chiar dacă luna asta, ok, e similară cu 2022 la nivel că, vezi unde a închis? În 2022 sub 55 MA. Următoarea lună, dacă observăm aici, ai avut o urcare sau măcar o încercare peste nivelul ăsta, după cum se poate vedea. Te-ai dus la 25.000 și apoi ai capitulat în următoarele luni. Te-ai întors pe urmă unde a închis luna asta, de unde a deschis luna asta. Ok. Dacă ne întoarcem aici, din nou ai avut aceeași reacție pe monthly, 55 MA, ai urcat peste, ai închis sub, red flag, iar luna asta din nou încearcă aceeași tentativă. Momentan ai 66.000, dacă repete istoria 68-70, ar trebui să fie targetul aici, vedem de acolo. Având în vedere unde este 9 EMA-ul, chiar 72 nu m-ar șoca aici pentru Bitcoin, dar cred că din nou va găsi rejectare de pe acolo. Iar 200 moving average din nou target se poate vedea. 200 moving average aici, probabil din nou 200 moving average aici, undeva luna asta, vedem când. Okay. În continuare probabilitatea rămâne pentru tauri aici, okay. Cel puțin pe termen scurt în ceea ce înseamnă Bitcoin, dar arată bine și volumele cât de cât, dar și unde e plasat stocastic RSI și toate cele. Dacă te uiți pe weekly, nu arată rău. Okay. Pe weekly ai 21 EMA-ul, 69.000. Cred că putem încerca în sfârșit, n-ai mai făcut asta din mai, cred că putem avea o încercare aici, dar având în vedere că Bitcoin are atât de multe în spate, e posibil din nou să ai rejectări aici pentru BTC. Da, asta e ideea. Vedem acum și ce vine raportarea de șomaj și ce se mai întâmplă la volatilitate, dar cam asta ar fi o idee, o minim urcare și o testare în regiunea asta de aici. Dominanța ți arată cam același lucru, care vrea să meargă înapoi la 60% și asta ar însemna că Bitcoin s-ar aprecia. Dacă ne uităm la USDT.D, USDT.D. Imediat. Un USDT.D și el îți arată cam aceeași perspectivă dacă ne uităm aici. Da? 8.36, ai nivelul ăsta de 8 care cel mai probabil îl vei testa. Daily o arată bearish sub 8.4. Ai 200 moving average, același lucru. Un test la 200 pentru USDT.D și un test la 200 pentru Bitcoin. Moving average, adică la 7,8 și sub 8%. Arată că mutarea ar putea veni chiar în august. Vedem dacă pe urmă se repete istoria, rejectezi 72.000 să te întorci la 63-62 până la finalul lunii. Dacă nu, va începe un FOMO destul de mare pentru Bitcoin. Okay? Dacă luna asta închide peste 70.000, o să vedeți un FOMO destul de major, okay? Pentru BTC. Bun. ETH, da? Mai interesează mai mult ETH și drept. ETH, cam același lucru. ETH se luptă cu 100 EMA pe daily. Aici vedem din nou că are rejectare în regiunea asta. Rejectare mai mare are peste 1950. Ai putea face același caz. Rejectează regiunea asta, pe urmă poate din nou de short. Dar ce-mi place, și ziceam asta și în Patreon, imediat, ce-mi place aici destul de mult este 200 moving average pe 4 ore. Atâta timp cât ține 200 moving average pe 4 ore, sunt taur aici la micromedian. E destul de simplu. De ce? Aici din mai ai ținut rezistență, da, până aici, până în iulie. Până în iulie la 200 pe 4 ore. Ai urcat peste suport. Okay. Se poate vedea din nou de 2 ori. Și vă vorbeam de regiunea asta, dacă țineți minte, interesantă pentru long în ceea ce înseamnă ETH, 200 moving average, 1830-1850. A făcut din nou bounce de aici și din nou bine, ok? Din nou destul de bine. Acum ce vrem, spargem la 1950, 2000 suport și apoi we are good to go pentru ETH. Și ETH peste 200 bullish, sub 200 bearish, ca de fiecare dată ne putem uita și în trecut aceeași dinamică din 2025. Peste 200 bullish, sub rejectare. Ai reluat din nou bullish, chiar dacă ai picat un pic sub, te-ai dus, ok? Destul de rapid. Deci 200 linia roșie mi se pare importantă pentru ETH și atâta timp cât o ține, zbul pe termen scurt median și atâta timp cât ține acest range
de 1830. Targetele rămân aici, chiar dacă pare că durează un pic mai mult. Ai 200 moving average în cădere, la fel ca la Bitcoin 2070. Poate ETH atinge, poate Bitcoin nu, depinde cât de strong e aici. La nivel de monthly, mai bine și mai interesant aici ETH, chiar că a încercat o închidere la 2000 și n-a reușit, s-a dus la 1977, luna asta ar putea vedea 2164, 2300, dacă ne uităm pe weekly ai 2023, unde îți vine 21 EMA-ul, nu l-ai mai testat la fel de în mai-aprilie, și ai 55 EMA-ul pe care nu l-ai mai testat de multă vreme și încrengătura asta de EMA-uri, dar cred că asta va mai dura până va mai corecta sub nivelul ăsta de aici. La schimbare de trend 2500 și atunci toată lumea va deveni bullish și mergem la stele, dar RSI cumva îți dă senzația că asta face dublu subsol și pe RSI la fel ca pe preț, dar confirmarea 2000. Okay. 2000 și peste 200 moving average pe daily, atunci începem un alt trend pentru ETH în sfârșit. Volumele pentru spot bune, cât de cât bune aici, pe weekly da, mai slăbuțe un pic, dar e și vară, nu e prea mare interes, se vor întoarce traderii mai târziu, dar și retail-ul în zona asta de aici, dar cât de cât bune și pe spot cât de cât decente. ETH, BTC-ul și el bun, vom vedea dacă mai retestează nivelul ăsta de aici sau nu. Înainte poate să vedem mutarea asta care cred că va veni la 3.1. La 3.1 se schimbă trendul macro, apropo, aici, și vom vedea pe urmă 4.2 destul de rapid și 200 moving average. În continuare mențin că ăsta va avea performanță mai bună în următoarea perioadă. Vedem ce se întâmplă și cu Clarity Act-ul, dacă se întâmplă ceva până vineri, țineți aproape și discutăm. Okay. Bun, asta și pentru ETH, link-ul nu face nimic, treziți-mă când urcă peste 10.8, de-abia atunci, până atunci ăsta e nivel macro de acumulare pentru Chainlink și nimic altceva. Solana în continuare, Sol ETH, uitați-vă aici dacă putem vedea un S, Sol ETH, uitați-vă aici cum arată, execrabilamente, okay. Solana ETH. Urât rău de tot. Dacă pică 00350032, papa. Papa, n-aș vrea să țin prea multă Solana și aș vrea să țin mai multe TH. Ceea ce deja am, dar aviz celor care poate aveți prea multă Solana. Mare grijă la graficul ăsta, deoarece arată bearish aici, băi. Solana ETH bearish. Înseamnă că ETH își va lua înapoi dominanța. Și cumva teoria ține destul de bine aici în legătură cu ETH. Dacă te uiți și la dominanța ETH, pare că vrea să aibă același raliu înapoi la 20%. Da, ți-ai auzit bine, dublu de aici. Adică vrea să-și ia înapoi din dominanță. Și pe bună dreptate, adică trebuie să-și ia înapoi din dominanță. Bun, ce înseamnă asta? Înseamnă că e posibil Bitcoin ETH să urce chiar ETH mai mult, dar e posibil ca Solana să stagneze. Ce înseamnă asta? Și în momentul în care vezi corecție, Solana să pice la un nou minim. Cum făcea ETH în trecut. Okay? Cum făcea ETH în trecut. Sol, USD. Solana, în continuare mi se pare slabă față de restul. Ce ar însemna? Ar însemna un raliu aici, în timp ce ETH nu se duce mult mai sus, adică poate se duce la 2800-3000 și ulterior când rejectează Bitcoin și ETH să-ți facă nou minim. Asta ar însemna, în timp ce Bitcoin și ETH îți fac minim în urcare în continuare. Și să continue asta până când îți găsește un bottom între 48 și 31. Și are sens uitându-te la ETH versus Solana, adică trebuie să le compari și pe ele. Acum nu știu cum arată Sol BTC aici. Sol BTC. Mai bine un pic, dar tot rău. Tot rău, ai target tot aici și ulterior probabil tot gap-ul ăsta din zonele astea. Dar un pic mai bine decât Solana ETH, adică un pic mai bine. Un pic mai bine. Bun, hai să vedem ce urcă, scade astea. Dodo urcă un 43%, dacă ar atinge 10-23 chiar ar fi decent, adică nivelul ăsta. Astea pot urca de rapid, n-au lichiditate. La fel și Theta aici 13%, dacă s-ar întoarce măcar în 72, wow, pe aici cred că am average în momentul de față. Ar fi wow, aș putea scăpa de poziție cât de cât bine. Argintul binișor 67, ăla era targetul, aurul la fel și el binișor, asta era ideea pentru aur. De aici, de shortat 4300, nu știu dacă a atins asta. Nu, peste 100 EMA spre 200, 4000 cât e aici, 4337 până în 4475, asta ar fi zona cât de cât pentru aur. Aurul încearcă aici un bottom mai macro, dar nu știu dacă neapărat.
Trebuie să mi confirme peste 4600 sau măcar 21 EMA ca să nu repete ce a făcut Bitcoin până în nivelurile astea după. E-Gold-ul n-are rău să ne uităm, vine cu ceva volume aici, dacă se duce la 8, Doamne ajută, ar fi extraordinar. Mai mult nici nu vreau. Bun. BNB, BIM-ul, la fel și el în formațiune de bottom, la fel ca cum îi zice ARB-ul. ARB-ul dacă vrea B-ul. Așa, acum sunt prea mulți B. Da, tastatura a murit, o fi bateria, nu știu, vom vedea. Bun, Arbitrum, dacă ne uităm aici 0086, aceeași idee pe Arbitrum, nimic altceva. Nivelurile astea de bottom ulterior cred că va avea o reacție 12, 21 din zonele astea de aici. Solana ne-am uitat, Injective aici, la fel, binișor, probabil din nou 5.8, Ondo, la fel, decent, se încearcă probabil din nou 0.45 aici la un moment dat, sparge 0.45, poate să meargă spre o zonă de bull, spre 94 decenți Solana și cam atât. Mergem la zona de cripto de urmărit să ne uităm ce face Asterul, nimic. Treziți-mă când sparge 81 decenți, până atunci n-are rost să ne uităm la el, că mai mult ne enervăm. Hyperliquid la fel, ține 50-ul, e foarte important, unde vine și 200 moving average în curând. E ok, sub 50 poate să fie bear și target 25-30 pentru fair value. Momentan nu poți să faci caz de asta, dar am și luat o poziție în range-ul ăsta. Cu poziția un pic de ETH, nu cu cash, pentru că vreau să am ceva în caz că ăsta decolează la 100. Bun, altceva. Pith, nimic relevant. Pengu, pare că reacumulează, atenție la el aici, pentru că a ținut din nou 0,057 și începe să arate reacumulare plus un doji aici, decent. Pentru următoarea lună, 2 de ținut pe radar ăsta, pentru o mutare măcar înapoi la 200 moving average, poate dacă nu mai sus din range-ul ăsta de aici. Okay. Lit destul de bine, atât timp cât ține 1.8, poate pe urmă o mutare în range-urile superioare. Poate. Bun, azi dăm și pe acțiuni un pic. Vedem măcelul de pe acțiuni, Lucid și-a luat un dump după ce a avut câteva pumpuri. SpaceX-ul a închis la 13% și continuă. Probabil mâine va deschide cu gap down. Hai să măcar vedem gap down-ul la 97, ar fi excelent dacă l-am vedea. La 97. Equinor a stat destul de bine, dar n-a putut să facă breakout peste 42 nici acum, din 2008 se chinuie. Și pare că nici data asta nu va reuși. După cum arată pe termen scurt, 34. Sofiu 18, zona de shortat peste 200 moving average și în rest nu mă ating. E în range, pare distribuția aici, sincer să vă zic. Uitându-te lateral, cum vezi distribuția? Lateral, pumpuri de genul ăsta, cu exit și volume pe sell. Okay. NIO 465, slăbuț în continuare, atâta timp cât ține 3, în continuare șanse bune. Path-ul, nu știu, probabil a făcut un parteneriat aici cu ceva AI s-a dus. Poate cu Palantir, n-am observat. Bun, bun. Oracle, corecție, probabil vei vedea corecție mâine și pe bursă. Coin-ul între cele mai slabe, probabil mai jos. S&P-ul, ca tot am ajuns la el, a atins targetul de volatilitate aici, 7571, 2026 e posibil să închidă pe aici, dar între timp aici ești la zona de rejectare, 7800 până în 7833, cred că va rejecta și vom vedea dacă zona asta e suport de aici, ok? În perioada viitoare, ca să putem avea asta. Dacă nu și nu ține nivelul ăsta și mergi din nou poate mai jos aici, o să fie o reacumulare un pic mai mare spre un raliu spre final de an din nou, nu știu, noiembrie-decembrie. Vom vedea ce direcție ia, dar momentan măcar cred că în următoarele 2 zile va încerca o corecție. Vedem pe ce considerente
Bun, altceva, nu, Nvidia 219, la rezistență până în 226 aici, Kospi la fel la rezistență, tot bearish atât timp cât 6900, am transpirat mai mult decât la sală, e flashcă tricou, cred că mai rău decât la cardio mai devreme. Silver 425, vedem zona asta 63. Bun, cam atât și pe zona bursieră relevant. Pe LTR-ul l-am analizat mai devreme. Cam atât pentru astăzi, a spune. Deja 3 ore și ceva, am analizat cam toate subiectele. Vă apreciez că dacă sunteți încă pe live. Injectiv ne-am uitat mai devreme, arată bine, pare că vreau un pic mai sus. Tau nu face mare lucru. Sui, păi n-am ce să analizez la el. Sui e același grafic, adică ești în zona de acumulare și atât. Iar următoarea zonă relevantă pentru el, momentan n-a ieșit de sub apă. N-am ce să analizez la el, adică e în aceea zonă, următoarea zonă relevantă 37 de cenți pentru bottom macro, aici dacă vrea. Dar eu zic că de aici până în zona de 48-37 va face, nu cred că se face mai jos de atât, va face un bottom aici, Sui. Și nu mă interesează încă aici, deoarece am prețul mediu pe la 70 ceva, mă interesează aici. Dar nu știu, nu pare încă că ar vrea, pare că ar mai vrea încă o capitulare cu un volum un pic mai mare ca să putem marca un bottom. Ca așa îl marcăm de obicei, volume mici, pe corecție, o ultimă capitulare cu un volum un pic mai mare și apoi lateral și urcări. Cam asta ar fi ideea, pentru că nu s-a schimbat. Pump e la rezistență, ok? Deci pump e la rezistență. Pump este la rezistență. Probabil va corecta rezistența de la 0026 de aici. Ok. Dacă reușești să o spargă pe asta, îți dăm unde e rezistența mai mare. Rezistența mai mare e aici, la 0032. Asta e toată zona de rezistență pentru pump. Din nou, are formațiuni de bottoming aici. Volumea asta vrei să vezi. Ok. Singura chestie, volume în scădere, singura chestie aici, n-ai văzut un volum prea mare de capitulare aici. Okay? Vreau un volum un pic mai mare, dar îmi place, asta vrei să vezi de obicei, volume în scădere, volum un pic mai mare de capitulare și apoi volume de buy. Asta poate să fie un bottom în formare, dar s-ar putea forma de genul ăsta aici pentru pump. E de analizat pump, nu e rău, nu e rău. Ai ține ave pentru următorul ciclu? Absolut, absolut. Bun. Cam atât. Dacă v-a plăcut live-ul ăsta, desigur găsiți aici butonul de like și noi ne auzim desigur săptămâna viitoare. Dacă se mai întâmplă ceva, desigur mai fac un live de urgență, dar nu prea pare. Pare că e o plictiseală masivă în zona de cripto, în timp ce equities fac all-time high și banii ușor sunt acolo și se fac în fiecare săptămână, cel puțin momentan. Aveți butonul de like aici. Apreciez dacă lăsați un like la acest live. Vorbim și cu cei din reluare, adică vă salut și pe voi din reluare. Dacă ați ratat un moment, puteți da scroll după ce se termine live-ul sau mâine dimineață, în momentul în care o să fie timestamp pe la ora 10:11 ora României, o să aveți și timestamp executat. Bun, am trecut prin toate, ne auzim săptămâna viitoare, rămâneți pe poziții. Chiar dacă lucrurile par mai grele pe cripto, în momentele astea grele, atunci vrei să fii mult mai prezent și mult mai activ. Ca în zonele de bursă să te distrezi și să fie lucrurile mai ușoare. Cum e acum pe zona de equities, de exemplu. Da, o să vină și pentru zona respectivă, dar trebuie să faci poziționările în regiunea asta de aici dacă vrei să investești în continuare în zona de cripto. Și nu renunțați la zona asta. Nimeni n-a zis că o să fie ușor. Okay? Nu a zis că o să fie ușor investițiile în general. Cel puțin aici pe canal. Dar dacă ai suficientă dăruire, plan și răbdare, sunt absolut convins că o poți scoate la capăt într-un mod foarte pozitiv. Okay? Stay safe, much love, ne auzim în următorul